Domnul președinte, doar o gazdă a casei în care se desfășoară activitatea în această calitate, că am avut grijă să aibă toate avizele de funcționare clădirea, să fie în siguranță intrarea în sală, să aibă coordonatele asigurate. Evenimentul este sub patronajul dumneavoastră și din această perspectivă deja pasez spre dumneavoastră derularea activităților. Eu mulțumindu-vă că am ales această casă a democrației pentru desfășurarea acestei întâlniri, cu aprecierile pentru care le-am spus de fiecare dată. În acest oraș suntem parteneri în rezolvarea problemelor comune. Putem fi de acord de foarte multe ori că nu avem aceeași viziune sau aceeași perspectivă și nu trebuie să fim de acord. Pot fi lucruri asupra care suntem de acord, că nu suntem de acord, dar sunt convins că din dezbatere pot apărea multe lucruri în comun de unde putem decela soluții care să meargă în favoarea orașului. De aceea, repet, respectând, așa cum am spus de fiecare dată, munca pe care o faceți, profesionalismul și expertiza membrilor Consiliului Civic Local, vă stăm alături pentru parteneriat și pentru rezolvarea problemelor comune. Le mulțumesc celor care au răspuns invitației dumneavoastră. După ce în prealabil am convenit asupra unei date pe care am mai informat-o și în primul ședință de Consiliul Local pentru derularea acesteia. Încă o dată, prezența mea este în primul rând o formă de respect pentru munca dumneavoastră și de angajament, dacă pot vorbi în termenii aceștia publici, de continuarea acestui parteneriat pentru găsirea soluțiilor bune pentru comunitatea noastră. Dacă, repet, unele lucruri ne diferă, ca abordări sau ca soluții, cu siguranță ne unește interesul pentru Cluj, care să ne unim în fiecare dintre noi. Și forța acestui oraș, eu asta am spus de fiecare dată, rezide în oamenii lui, în expertiza pe care o au, calitatea lor și de capacitatea de a munci împreună. Pentru că toate evaluările din lume nu pot surprinde acest indicator. Capacitatea de a lucra împreună. Pot să surprindă performanța pe un obiectiv concret, eficiența lui la un automobil, la un autobuz electric, dar capacitatea unei comunități sau unei echipe de a lucra împreună, aceea este valoarea adăugată care, repet, nu o poate nimeni, dar face diferența. După cum s-a și văzut în sport, acolo unde spirit de echipă, dincolo de valorile individuale, apare diferența. Asta cred că are Cluj un plus, dincolo de valorile individuale, are această capacitate de a lucra împreună. Vă mulțumesc. Și noi vă mulțumim. O să încerc să intru în tema propusă pentru astăzi, în invitațiile care le-am transmis și ordinea de zi și materialele care le-am distribuit din foarte mult timp spre consilierii actuali, dar și spre consilierii nou aleși, cu gândul că cei nou aleși e o primă relație de contact, de experiență care se poate împărtăși cu această ocazie. Și cu cetățenii și cu consilierii care, să zicem, nu mai continuă. Ca atare, ca să fiu mai riguros, am pregătit o scurtă prezentare cu slide-uri foarte scurtă, urmând după aceea ca colegii din Consiliul Civic, fiecare în 2, 3, 4 minute maximum, să expună o problemă pe domeniul de activitate, nu pentru că n-am fi inventariat propunerile care noi le avem, ele sunt în materialul trimis, dar pentru că socotim că în felul acesta o discuție se poate lega mult mai bine. Ca atare, o foarte scurtă prezentare a ceea ce înseamnă Consiliul Civic, o platformă constituită în 2004 cu participarea, să zicem, a 67 de ONG-uri la momentul constituirii ei și cu girul foarte generos, atât a primăriei, cât și a Consiliului Județean. Chiar în această sală a fost inaugurarea, am zis noi, chiar odată cu primul mandat al noului primar de la vremea aceea, domnul Emil Boc. Ne-am împărtășit dorința de a lucra împreună și, pe de altă parte, de a ne oferi ca loc de lucru această sală și cred că după 21 de ani e momentul să zicem mulțumim frumos, s-a întâmplat așa cum ați promis. Totdeauna am avut deschiderea necesară. Am urmărit timp de 21 de ani activitatea Consiliului Local pe 17 domenii majore ale administrației locale. Ne-am împărțit oarecum, membrii Consiliului Civic,
pe domenii, fiecare acoperind o zonă. Sigur că ne-am perindat de-a lungul timpului, dar această perindare n-a însemnat și zone descoperite. Credeți că mergeți slide-ul următor? Da. Am făcut în ultimii 4 ani o monitorizare mult mai profundă cu țintă munca consilierilor locali. Am făcut-o și direct, am făcut-o și în cadrul unui masterat cu colegii de la Universitatea din Timișoara, un masterat pe politici publice. M-am folosit și de concluziile lor, pentru că a fost un schimb de experiență încrucișată. Eu am făcut, spre exemplu, monitorizarea Consiliului Local Timișoara. O experiență care cred că merită să o facem fiecare, să vedem comparativ cum se lucrează. Ce observații am țintit la ultimii 4 ani? Am încercat să ascultăm părerile consilierilor aflați la început de mandat și la sfârșit de mandat. Încercăm astăzi, am încercat să încărcăm agenda viitorului Consiliul Local cu probleme care preocupă, zicem noi, Consiliul Civic, dar și societatea, pentru că suntem într-o relație de comunicare și prin cele 67 de ONG-uri, dar și discutând direct fiecare cu cei cu care se cunoaște, și acest lucru ne face să fim în priză. Lumea ne mai caută, lumea se adresează și atunci când sunt probleme, spre exemplu, gingașe, nu știu dacă ne amintim cu școala ardeleană, domnul Ungureanu a sărit de 2 metri în sus și cred că n-a sărit degeaba și relația s-a legat și s-a înțeles așa cum este, deci în acest mod procedăm de regulă. Acum, ca și teme care am vrea astăzi să le discutăm, este acel raport de evaluare, i-am zis noi, cantitativă a activității consilierilor locali din mandatul 2019-2024. Lucrul ăsta l-am sumarizat într-un raport și acolo am făcut măsurători, câte ședințe, câte au fost, câte propuneri, care au rămas pe agenda, care s-au aprobat, care nu s-au aprobat. Adică am văzut relația din Consiliul Local și la nivel de evoluție. Apoi am creat un raport de activitate pe ceea ce am constatat în decursul acestei observații. Avem un sumar al propunerilor Consiliului Civic din perioada 1 septembrie 2003-2004, de un an. De regulă facem și noi o ușoară vacanță vara și atunci anul începe la 1 septembrie, spre deosebire de noastre care nu vă prea puteți permite, dar asta e. Și am creat un chestionar, asta l-am distribuit încă din aprilie anul acesta, spre fiecare din consilieri, cu 24 de întrebări, în care am încercat, în lipsa rapoartelor de activitate, pe care le-am cerut cu insistență în parcursul timpului, dar nu se reacționează la Cluj decât prin excepții, am venit cu un chestionar zicând că e mai țintit și se răspunde mai ușor decât a elabora un raport de activitate. De exemplu, domnul consilier Pișan zice: lasă-mă, domnule, în pace, să stau eu după 4 ani să sintetizez. Sigur că după lege raportul trebuie făcut anual și trebuie depus până la 31 august anului următor. Sigur că nu e simplu, dar sunt și consilieri atât de riguroși în care și-au marcat fiecare activitate și le aveți pe site-ul Consiliului Local, la consilieri, rapoartele celor care și le-au depus. La unele m-am înclinat cu respect, văzând
ce laborioase le-au făcut. Acum, cât de veridice sau neveridice, asta e mai greu de apreciat, asta sigur fiecare cetățean pe zona lui de interes și de relație cu consilierul poate să spună mai mult. Și am pregătit, așa cum ziceam, câteva susțineri ale colegilor care sunt aici pe segmentul fiecăruia, câte o idee care zic ce încoate. Am vrea să o îmbrățișați pentru că fac paranteza și spun, de-a lungul anilor, și noi am făcut măsurătoarea aceasta în iunie 2024, cu ce s-a întâmplat în parcursul celor 20 de ani. Adică am venit cu o platformă la început, vreo 94 de obiective, nu știu dacă le mai aveți, dacă vă mai amintiți, și am fost suficient de, să zicem, perseverenți ca să vedem ce s-a întâmplat în decurs de 20 de ani. Circa, nu mai am cifra foarte exact acum, circa 82% din ceea ce s-a propus s-a întâmplat. Sigur că cu observațiile de rigoare, mai greu, mai anevoios, mai birocratic, mai puțin birocratic, dar am făcut această decontare, dacă vreți cu noi, dacă s-a meritat, pentru că prima întrebare care o aveam de la colegi după prima jumătate de an e, dar se merită să mai venim. Ne ascultă cineva sau nu suntem deloc băgați în seamă și ne vedem de treabă? Asta ne-a întărit convingerea că la Cluj se poate. Acum, ieșind din organizarea Consiliului Civic, ce am văzut pozitiv în perioada ultimelor 4 ani? Să zicem creștere. O organizare mai frecventă de dezbateri publice. Fie că le-am cerut noi, fie că le-ați inițiat noastră, fie că le-am cerut alții, dar s-au întâmplat. Cea pentru strategie a avut chiar o amploare deosebită și o durată mult mai lungă, fapt în sine să producă un material de strategie pe următorii cel puțin 10 ani. Asta am apreciat-o foarte mult. Audierile publice, am avut ultima pe fotovoltaice și tot dumneavoastră ne-ați găduit și cred că felul în care am dus demersul până la guvern a creat chiar reacții de așteptare împlinite. Apoi o transparență ușor sporită pentru clujeni și aici n-aș vrea decât să spun că e un lucru bun că vedem la fiecare ședință de Consiliul Local, chiar dacă deocamdată este în termen verbal, o aducere la zi a proiectelor, în principal a proiectelor. Suntem la faza aceasta, urmează faza următoare. Sigur că noi insistăm aici pe partea asta să vedem o aplicație informatică pe fiecare proiect, să-i vedem graficul, stadiul, costurile și celelalte. Sper să se întâmple treaba asta pentru că suntem în plin proces de digitalizare. Apoi, preluarea și bugetarea unor proiecte venite din propunerile Consiliului Civic Local. Cel puțin 8 proiecte au fost preluate în anul acesta, în bugetul pe 2024, din propunerile noastre. Și am văzut că și alte entități, fie partide, fie non-partide, fie persoane, au venit cu propuneri la dezbaterea bugetului. Și inițierea de hotărâri de Consiliul Local de către mai mulți consilieri decât se întâmpla în urmă cu, 10-15 ani. Noi socotim că este o relație cetățean-consilier care ar trebui să funcționeze și dacă e o problemă care are amploare și merită reglementată, să se vină cu un proiect de hotărâre de Consiliul Local, chiar venim dinspre cetățeni. Cetățeanul în sine nu poate să vină cu un proiect de hotărâre, pentru că trebuie să parcurgă toată calea internă de validare, de avizare. Dar orice consilier are această posibilitate și noi ne-am așteptat ca această posibilitate să fie preluată. Și cred că spun cu multe mei că
în decursul ultimilor 2 ani au fost cel puțin 30 de proiecte de HCL venite dinspre consilieri, dinspre viceprimari. Sigur, majoritatea au venit din inițiativa domnului primar. Lucrul ăsta ne-a bucurat și ultima ședință pe care am văzut-o e că activitatea consilierilor prin proiectele de HCL e subliniată și în proiectul propriu-zis. Pentru prima dată am văzut comisiile de specialitate sunt coautori sau coautoare la proiectele de HCL, ceea ce este o recunoaștere a muncii consilierilor în comisii. Pe partea de activități care le-am apreciat notabile, am zis consilieri implicați activ în viața comunității. Noi am văzut mai ușor pe cei din opoziție, pentru că ei totdeauna sunt mai vocale aici. Și asta ne-a creat o impresie că arcul acela puternic de, noi zicem, votul tăcut, a dominat hotărârile, ceea ce e un lucru pozitiv, că în Cluj se iau hotărâri. Dar am fi vrut ca și argumente să fie venite dinspre consilierii PNL sau UDMR. Foarte rar am auzit. Au mai sărit în apărare. Nu au sărit de multe ori în apărare când o treabă e foarte disputată. Eu urmăresc activitatea de Consiliu și cred că nu sunt singurul, dar îmi ia mult timp, 5-6 ore uneori, ca să stau să urmăresc tot ce se întâmplă. Dar acest lucru îl subliniez bazat pe observații pertinente, nu pe mi-ar fi spus cineva. Cred că inițiativa de proiecte de hotărâri de Consiliul Local ar trebui să extindă nu doar spre reglementarea înscrierii în cartea funciară, pentru că aia e simplu, fac meseria și din primărie. Și consilierul poate să zică sunt și eu acolo, că am pus mâna și am avut o discuție cu cei de la cartea funciară să facă mai repede sau cine știe ce. Dar am vrea hotărâri care țin de inițiative cetățenești. Acolo am vrea, dacă s-ar putea, cu siguranță ar avea de câștigat Clujul și clujenii. Și ce am văzut în plus, mult mai multe argumente profesionale. De aceea, prima întrebare a noastră din chestionar se lega de cât de grea e acomodarea unui consilier local necunoscător al specificului multitudinii de activități de administrație locală. Și două răspunsuri am primit aproape identice. E grea. Începutul e greu. Dacă n-ai experiența administrației locale, e dificil. Asta ne-a motivat, acum o să primim răspunsul că primați banii, să susținem nevoia, cel puțin în primele 6 luni, de o școlarizare pe domeniu. Există astfel de cursuri, nu știu dacă mai există buget. Bănui că cu restricțiile în care am intrat, nu prea o să mai fie buget, dar e util. Pentru că mult mai ușor înțelegi fenomenul și poți să-ți exprimi un punct de vedere. Noi zicem, apropo de PNL și UDMR, că nu au puncte de vedere, că nu știu lecția. Sigur, e o jignire care aș putea să-ți socot că am adresat-o. Dar faptul că se tace, faptul că nu se spune nimic, nici că e albă, nici că e neagră, pentru noi este ori că v-ați coordonat și trebuie să tăceți, ori că nu aveți nicio părere că nu știți. Încă o dată, e un afront pe care l-a aduc deliberat ca să provoc. Nu sunt convins că nu e așa. Mai ales pentru dumneavoastră care sunteți la al 3-lea mandat. Deci, dar am vrea ca în Consiliul Local să se audă toate părerile și mai ales ale cetățenilor. Am avea și un dialog așa un pic să mai... Vă rog, da, că de semnul mai unilateral. Puneți-le. Aș vrea doar să o lămurim tema aceasta. Acum, de câți am vrut să fac un istoric, regulile funcționării democrației
se bazează pe binomul putere-opoziție, cu respectarea drepturilor minorităților la exprimare, dar cu dreptul de decizie majoritar al majorității. Evident că dezbatere și în Parlamentul Britanic, de altfel și în Parlamentul României, în Consiliul Local de la București sau de la Cluj, se bazează pe două chestiuni și componente mari. Deci, proiectele propuse de majoritate, care sunt produsul echipei, am fost și prim-ministru. Și mai greu este să fii parlamentar al guvernului, parlamentar al majorității. Pentru că, prin excelență, discuțiile se poartă în interior, bazat pe ceea ce oamenii au nevoie, pentru a pune un punct de vedere unitar, pentru a stabili argumente, pentru a stabili amendamente, pentru a stabili viziunea care, după toate ce ai stabilit-o, deci mai departe, dacă democrația n-ar funcționa. Dacă am avea, fără niciun fel de coerență instituțională, niște decizii pe care să le susțină, ar putea funcționa democrația. Ai putea ajunge la un compromis niciodată. De aceea, în relația dintre putere și opoziție, specificul actului majoritar, specificului majorității, este discuția prealabilă. Deci certurile pe care le-ați dorit dumneavoastră să fie în Consiliul Local au loc în spatele ușilor închise, în pregătirea deciziei pe care să venim fundamentat. Adică oamenii când vin în fața noastră, când venim în fața oamenilor, venim cu o viziune fundamentată, argumentată, asupra care am căzut de acord. Pentru că ce ar însemna o gâlceavă generală a tuturor împotriva tuturor? Bella omnium contra omnes. Un filozof, știm acum. Ce ar însemna? Nimeni n-ar mai înțelege nimic. Așa este o dispută corectă între un punct de vedere al majorității, o dispută cu opoziția pe argumente. De multe ori se amendează textul inițial, dacă el aduce îmbunătățire, dacă este de bună credință, dacă se încadrează în lege și în prevederi bugetare. Dar asta nu înseamnă că munca, repet, colegilor care susțin coaliția majoritară dintr-un consiliu local nu este la fel de relevantă ca și munca, repet, respectabilă a colegilor din opoziție. Deci doar am vrut să spun că e regula fundamentală a democrației. Deci nu este în afara democrației ca această susținere să aibă loc în maniera aceasta. Și repet, de la Congresul de la Washington până la Parlamentul de la Westminster sau de la București până la Timișoara sau Cluj, regulile acestea de democrație funcționează în această manieră. Atunci când majoritatea ar pune pumnul în gură opoziției și n-ar lăsa să se exprime, să fie parte la orice explicație, atunci am putea vorbi de un abuz de putere. Dar în momentul în care se prezintă, se stă, se discută 7 ore dacă e nevoie, fără limite de timp, nu s-a utilizat niciodată microfonul să spui limităm timpul, limităm dezbaterea. Am stat nelimitat în dezbatere, în argumente. Acolo ar interveni, acolo e limita în care se transformă puterea în abuzul puterii. Și credeți-mă că am, cred, un pic de ADN de democrație și am încercat de fiecare dată, în toate situațiile, să păstrăm dezbaterea deschisă, să lăsăm toate vocile să se audă, să fie produse cele mai bune decizii. Dar mecanismele de pregătire a deciziei, nu vă spun că, repet, presupun relația asta între majoritate. Noi de fiecare dată, înainte de pregătirea unei ședințe, ne stabilim, ok, punctele acestea avem capacitatea să le susținem pentru că sunt în interes public. Facem noi compromisul necesar ca să putem veni cu o viziune unitară. Altfel nu s-ar putea lua decizii în oraș. Am putea face ședințe, va avea un spectacol public care nu se nicio decizie. Bun, dacă asta ar fi eficiența democrației, nu cred. Scuzați-mă că am intervenit, am simțit nevoia să precizez aceste lucruri. Da, sunt în bună măsură și suntem de acord cu dumneavoastră că a administra hotărâri înseamnă o pregătire temeinică și riguroasă care apoi la vot să treacă. Dar dați-mi spun un lucru care, dacă îl puteți exemplifica, m-aș bucura. La un proiect de hotărâre, indiferent care a venit în parcursul celor 4 ani, au fost și propuneri de amendamente. Venite de regulă de la opoziție, că dacă v-ați coordonat înainte era ușor peste mână să vină cineva să spună, păi e altfel decât ne-am coordonat. Dar n-am văzut niciodată un vot de un amendament susținut de opoziție care să treacă. N-am pronunțat Au bine. fost, deci, 10 pe parcursul mandatului. Chiar și în ultimele ședințe, doamna Cristian Pinula, dintre susținătoare nu ai de proiecte, dar și de amendamente, PSD-ul, prin domnul Mătușan, argumente unde se încadra în logica și financiară și legală, n-am avut niciodată nicio problemă. Vă spun, 10 pe parcursul celor 4 ani de amendamente preluate în ședință și care au fost discutate. Facem un inventar și vă pot asigura de
de aceste Poate lucruri. dați Poate numai mie, să-și amintește mai poate repede că- câteva lucruri. Poate ziceți Aș noastră. putea să intervin. Amendamentele care trec de obicei, cel puțin din partea USR, sunt cele pe care le depunem la buget și acolo trebuie să confirm într-adevăr că multe dintre amendamentele pe care opoziția le-a depus au fost acceptate. Nu toate, dar multe. Pe parcursul anului, însă, amendamentele care trec de cele mai multe ori sunt cele care trec în comisii, care comisiile nu sunt publice și acolo de obicei avem discuțiile tehnice. Cele pe care le auziți de cele mai multe ori în plen, pe care le facem și în plen, cum ar fi, de exemplu, să existe președintele de ședință de la USR sau de la PSD ca să existe mai mult, acestea nu trec și nici alte amendamente care s-au făcut în plen. De asta, probabil, ceea ce vedeți dumneavoastră, cu excepția, repet, zonei de buget, este că amendamentele noastre nu trec, sunt însă zone în care trec. Da, mulțumesc de completare. Poate că amendamentul făcut completează afirmația mea și o mai nuanțează. Totuși am mai subliniat o idee care am găsit-o că a funcționat mai greu. Momente uneori lungi de politizare în detrimentul proiectelor care de regulă sunt foarte tehnice și n-au nevoie de politizare. Mai pierde și câte o jumătate de oră și câte o oră se mai încordă mușchii, uneori vocea, dar în final, cum zice domnul primar, scopul se atinge. Toată lumea discută și deciziile sunt votate sau proiectele votate. Am găsit în cei 4 ani un management mai greoi și mai costisitor decât ne-am așteptat. Sigur că au venit inflațiile, au venit prețurile și asta înseamnă cost suplimentar, dar și timpul ca atare înseamnă cost suplimentar. Spre exemplu, stăm pe 300 de milioane dobânzi. Dobânzi înseamnă cost. Când le plătești, dacă folosești creditul într-un an e un cost, dacă îl folosești în 5 ani e alt cost. Am dat un exemplu. Ce ne-a determinat foarte mult să cerem această întâlnire a fost partea de transparență în activitatea consilierilor. Și am subliniat acolo, 21 din cei 27 de consilieri sunt fără rapoarte la data de 31 august, rapoarte de activitate. Sigur că legea e mai generoasă, lasă la bunul simț al consilierului să-și deconteze relația cu cetățeanul. Dar consilierul pare că nu are același considerent generos față de cetățean. Și aici cred că nu spunem nimic cu răutate, ci spunem așteptăm din partea noastră. Eu dacă urmăresc, văd doar ce se întâmplă în ședință. Dar ce se întâmplă în teren, ce se întâmplă la birou, când aveți întâlniri cu cetățenii, nu văd. Văd, în schimb, când vin cetățenii aici în Consiliul Local, și asta e o notă foarte bună, și au posibilitatea să se exprime, să-și argumenteze anumite necazuri, anumite probleme care îi preocupă. Dar vom insista să vadă toată lumea, nu doar noi, activitatea fiecărui consilier. O dată pe an nu este peste măsură de mult să-ți faci un inventar cu ceea ce ai împlinit, ce ți-ai propus. Sigur că pot fi obiective despre partid, pentru că fiecare partid are, să zicem, o țintă, un cel, câteva domenii pe care vrea să le vadă împlinite, dar pot fi și obiective venite dinspre cetățeni, care așteaptă să vadă ce s-a întâmplat. Am încurajat partea asta de transparență, dacă o puteți face. Sigur că am apelat până și la prefectură, dacă la doamna prefect, dacă ne poate ajuta să avem rapoartele de activitate. Lucru, să zicem, bun e că după ce am făcut corespondențele acestea, încă 5 sau 6 dintre consilieri și-au depus rapoartele de activitate. Și că stăm mai bine astăzi decât la 31 august. Același lucru l-am subliniat cu foarte mare dezamăgire legat de chestionar. Cele 24 de întrebări. 2 dintre cei pe care i-am rugat au reușit să ne trimită săptămâna trecută răspunsuri la chestionar. Dacă erau întrebări banale, aș fi înțeles că
se pierde timpul. Dar erau întrebări de fond toate și probabil că aici o să ne lămuriți de ce este așa de greu să primim niște răspunsuri corecte despre activitatea din Consiliul Local. Mă opresc în 2-3 minute pentru că slide-ul următor, ba da, merge. Mai e un slide cu ce ni s-a părut că a funcționat greu. Majoritatea consilieri PNL, UDMR, fără poziție, am spus-o deja și cred că n-ar fi trebuit să mai repet aici, lipsă de la dezbaterile publice inițiate de Consiliul Civic Local. Am avut prezența celorlalți consilieri de foarte multe ori, dar înțelegem că puterea de a duce după o dezbatere publică o inițiativă de HCL e greoaie dacă lucrezi numai cu opoziția sau dacă vin numai opoziția la întâlniri. Controlul execuției bugetelor și a proiectelor votate nu a avut fermitate și relația cu conducerea executivă nu s-a ridicat la ceea ce numim practici corporatiste. Adică noi totdeauna am văzut că există un Consiliu de Administrație ca și într-o companie și o conducere executivă. Deciziile se iau la nivel de Consiliu de Administrație pe anume domenii, strategie și așa mai departe și cele de execuție se raportează, da, am făcut, suntem în regulă, să trăiți. În sensul în care la orice hotărâre de Consiliul Local e bine vremea să se spună am făcut-o sau nu am făcut-o. Există un raport anual cel puțin din partea executivului, dar mi se pare că ideea aceea de încet se depășește greu. Eu o spun din calitatea unuia care a manageriat cu viteză, adică execuție cu viteză. Și satisfacția e mult mai mare când vezi că se împlinește ceea ce ți-ai propus. Și sigur că așa se poate câștiga și mai multă popularitate. Legat de aceleași reacții, am mai făcut o subliniere. Proiecte care noi le-am propus, au fost acceptate, dar au fost sau sunt mult întârziate. Centrul cultural multifuncțional se lucrează în sfârșit la el și sperăm că în toamna viitoare, dacă nu în toamna asta, să avem posibilitatea să urmărim concerte acolo. Bugetarea prin fundamentare e o problemă care, sigur, se gândește în funcție de câtă profunzime de judecată economică avem. Un nou book îl solicităm de 2 ani jumate, așa cred că domnul arhitect. Vine greu și ni se motivează că se află o lege în Parlament. Dar cel metropolitan s-ar fi putut lucra mai, crezul nostru. O restructurare a aparatului primăriei, noastră de primar ați agreat că se pot face votații în interior. Cel puțin acelea, dacă le-am vedea, am fi mult mai bucuroși. Acum, discutând bugetarea participativă, colegii cu care ne-am întâlnit spun, gata, nu mai putem face nimic, că ni s-o bloca postul. Noi zicem, cel puțin eu așa am zis, păi mai redistribuiți. Pe domnul primar așa a zis că se poate face redistribuire. O prelungire a liniei de tramvai până la Gileu și până la aeroport am găsit-o mai plină de înțeles și de practică decât una cu metrou. Știți că suntem aici pe relația cu metrou, pe relația asta totdeauna am cam fost pe invers. Noi am fi vrut metrou peste 30 de ani. Când numărul de populație ar fi făcut ca pierderea generată de metrou să nu o suportăm noi din taxe, ci să se suporte din bilete. Era o formulă matematică care
cel puțin la companiile pe profit funcționează mai bine. Sigur că aici este și componenta socială pe care o înțelegem. Domnul președinte, niciun metrou din lume nu se întreține. Ca să ne înțelegem, nici un metrou din lume nu este business focus oriented cu scop de obținere de profit. Arătați-mi unul și jos pălăria și aproba. Da. Nu există, vă garantez. Niciun metrou din lume. Nu există. N-are cum să poată să se serve. Întotdeauna este o chestiune de strategie unei comunități de a ști de unde vine și unde pleacă. N-am avut eu un moft cu metrou. Am cerut soluții. De-aia am cerut studiul de fezabilitate și de prefezabilitate să ni se spună. Au fost 9 soluții care s-au analizat. 9. Dintre ele a fost și analiza tramvaiului, și a monoraiului, și a tren de suprafață. Toate 9 sunt acolo. Aveți toate studiile. Nu făcute de mine, nu cerute de mine, A sau B să pun degetul. După 2 ani de studiu de prefezabilitate, au venit și au spus: vreți să aveți o soluție pentru următorii 50 de ani care să vă ducă în Liga Campionilor ca dezvoltare, având în vedere ce aveți la porțile orașului, o dezvoltare haotică a Floreștiului, fără cap și fără coadă, este soluția pentru... E treaba voastră dacă vreți să o luați sau nu. În acel moment nu exista PNRR-ul. Ne-am făcut planul, ne gândim, probabil că vom căuta finanțare și vom începe în anii următori. Ne-a picat ca o mănușă viziunea Uniunii Europene, atât pe PNRR cât și pe politicile verzi. Ce se întâmplă azi? Ați auzit-o și pe Ursula von der Leyen, l-ați auzit și pe Draghi în raportul pe competitivitate. Verde. Competitivitatea viitorului este decarbonizarea și verde. De acolo va ieși competitivitatea Europei. Și finanțăm aceste proiecte cu prioritate. Deci, noi am prins un tren din mers, ne-am urcat în el cu greutățile mari. Uriașe greutăți. N-ai încă vagonul bine amenajat, nu ai toate scaunele, locomotiva nu știu că e greu, e uriașă chestiunea aceasta de muncă. Dar ne-am înșghebat la ea. O să vă spun mâine, o să vă mai dau și o veste foarte bună pe finanțarea metroului, o să vedeți. Ne-am înșghebat, am plecat la drum, pentru că ne-au spus că asta este soluția pentru viitor. În acele condiții nu mai pot să vin și spun fac nebunie pe Cluj-Floresc, să mai fac tramvai care de la 4 benzi, cât mai au 2 benzi, mai rămâne o bandă, salvarea ne ajunge și suntem într-o altă logică. N-are nicio logică, adică pe ce ai făcut acum să începi. Se extinde acum de la 4 la 6 benzi Cluj-Florești pentru a face accesul la Spitalul Regional de Urgență, pentru a avea bandă dedicată de autobuz, pentru a avea bandă pentru salvare. Și atunci ne-au arătat că dacă puneam tramvaiul, ar fi fost un șir de vagoane de la Florești până la gară, unul lângă altul s-ar putut mișca. Și au spus specialiștii, nu eu. Am zis, de ce nu analizați studiul acesta? Pentru că la nivelul anului 2005-2006 părea o soluție rezonabilă. Nu sunteți nebuni, voi, acasă, nu vedeți că unde vă duce, vă blocați, vă băgați în gară. Și atunci am spus, ok, analizați, veniți, pentru că mie îmi trebuiau soluții cele mai confortabile. Cea mai confortabilă soluție era cu tramvaiul. Mai simplu de implementat, nu aveam, dar mă blocam înainte de a începe. 2. Aeroportul. Păi este logica numărul în care lucrez să fac intermodalul acesta împreună cu colegii mei. Să conectăm gara de aeroport, să legăm metroul de trenul metropolitan, trenul metropolitan de aeroport. Asta se întâmplă. În punctul nodal de la podul Ira, e locul unde se întâlnește trenul metropolitan, unde iar am intrat în linie dreaptă după 3 ani de muncă, în care n-aș vrea să știți ce înseamnă să pui 4 proiecte complet diferite, cu 4 interese diferite la aceeași masă. O linie de ridicare a căii ferate care se întâmplă acum Cluj-Oradea, o linie care va fi Coșlariu Cluj-Napoca în lucru, cu actuala linie existentă de lucru, plus cu culoarul de nord pe care îl face municipiul Cluj-Napoca și verifice cu trenul metropolitan. E nebunie când îi adun pe toți aceștia experți la masă care au, repet, au o răspundere în spate, nu doar poziții. Este ceva de neconceput, de negândit, fără să știi din interior ce se întâmplă. O să-l prezint public când ajung cu el în fază finală, să vedeți etapele acestea, ce înseamnă un lucru care la prima vedere, ce trebuie nu e acolo, că doar linie cale ferată e acolo. La prima vedere poate spune oricine, dar să vedeți după aceea ce înseamnă ca să pui niște peroane și să aduci niște linii din jumătate în jumătate de oră. Dar suntem și aici, în fața, ați văzut, e în transparență publică Ordinul Ministrului Transporturilor de finanțare a proiectului, am intrat pe tunel, în linie dreaptă, da, și în spate. Deci, acolo vine trenul metropolitan, metroul se întâlnește la Ira,
pe care pleacă pe Bulevardul Muncii 1 spre Iulius Mall și spre Sopor, cobori din metrou, te urci în tren, te duci la aeroport. La aeroport punem 15 milioane de euro din banii noștri, că nu sunt eligibili. Să facem legătura dintre stația de la aeroport, de la tren și tunelul acela de 700 de metri sau 500 de metri, nu știu cât va avea. Ca să realizăm intermodalul aceasta de interconectare între noi. Cum se mai prelungesc acum la aeroport tramvaiul? Unde? În ce logică? Nu văd cum. De aia zic, aceste lucruri au plecat din gară trenul într-o direcție încât nu mai poate fi trenul întors înapoi. O să avem un drept la replică imediat. Ca să, nu că e colegul care și-a pregătit o altă viziune care probabil că merită ascultată cel puțin. Continuăm pe aceeași reacție târzie la marile proiecte. Deci ziceam descentralizarea administrativă care... Președinte, aș vrea să fiu politicos cu dumneavoastră, spun eu la ora 15 și 5, mai am 15 minute, aș trebui să plec. Dacă sunt întrebări punctuale pe care ați dori să mi le adresați, aș vrea să o faceți, pentru că mi-am pus o oră și 15 minute de ajung, dar eu mai am numai eu. Dacă cineva aș vrea să fiu politicos, să nu considerați că dacă voi pleca la 3 și 5 de considerație un slide mai am peste asta, așa blocheat. Autostrada rapidă cu orașul, pe care noi am văzut-o venind din Gilău pe sus, pe așa mai departe, zone libere de schimb aeroport, ați dat o explicație adineauri, cartierele Tineretului și Lombului, care le-am fi văzut mult mai repede făcute, planul de acțiune de protecție a mediului și trenul metropolitan de la Gilău până la Dej. Era în viziunea noastră. Și ultimul slide, prioritățile care noi le vedem pentru viitorul apropiat sunt acoperirea unei funcționări de zona metropolitană din punct de vedere infrastructură în primul rând, dar și din punct de vedere schimburi comerciale intense, ca prețul cu care mănâncă clujanul să nu fie prețul din Italia, din Sicilia sau din Argentina. Am vrea să producă cei din jurul nostru și să găsim și formule fiscale, și formule gospodăre, și formule de piețe. Cred că e o idee care, eu am mai spus aici de 2 ani încoace de câteva ori, s-ar putea lua într-o analiză. Orașul verde, unde noi am zis că lucrurile trebuie văzute și din perspectiva hranei, a sănătății oamenilor din mai multe unghiuri, o reducere a costului vieții abordată adineauri și o conectare a orașului la infrastructura regională, în primul rând, și locală. Se lucrează și zicem că e bine. Sperăm să ziceți noastră, la primăvară să circulăm, dacă nu toamna asta. O mobilitate mai bună și prioritate pentru mediu, sport, sănătate. Știți aceste remarci ale noastre, nu le mai subliniez, ce ne-a dezbinat și ce ne-a unit. Ca și cetățeni, ca și administrație. Și îi rog pe colegii din Consiliul Civic să adreseze întrebări venind în întâmpinarea invitației pe care le-ați făcut-o. Mulțumim. Aș vrea să intervin, domnul Pop, aș vrea să intervin dacă domnul primar mai este. Da, sigur că. Sigur că da, vă ascult cu mare drag. Mircea Barna, domnul primar, am văzut o postare a primarului Birta de la Oradea, în care au construit un centru de pregătire duală. S-ar putea să fie și inclus. Acolo în comentariu era numai Oradea și Târgu Mureș. Centrul ăsta poate avea o importanță extraordinară prin pregătirea antreprenorilor. Că acolo sunt mecanici auto, sunt instalatori, sunt electricieni, megatronici. Nu știu, este și inclus sau intenționat să construiți și inclus un centru. Bănuiesc că Consiliul local, inspectoratul și probabil și județ, Consiliul Județean. Și bănuiesc că astea sunt fonduri europene, că toate clădiri noi, echipamente noi și eu cred că are o
deosebită pentru pregătirea copiilor în chestia asta. Vă mulțumesc foarte mult pentru ridicarea acestei întrebări. Aș vrea să vă confirm că da, avem și la Cluj un asemenea proiect în parteneriat cu universitățile clujene. În speță, coordonator de proiect este USAMV-ul, UBB-ul în parteneriat, UMF-ul, și se realizează pe un teren în Florești al USAMV-ului, pe fonduri din PNRR. Asta înseamnă că până la sfârșitul lui 2026 proiectul trebuie să fie implementat. Exact acest tip de centru dual cu care, repet, poate doamna Luța își amintește de discuțiile pe care domnia sa ne-a susținut și a fost un susținător necondiționat al acestui demers de învățământ dual, care se face, repet, în parteneriat cu Inspectoratul Școlar, universitățile clujene și primăria din Cluj, primăria din Florești. Perfect, fiindcă sunt acum, sigur... Autorul de proiect este USAMV-ul. USAMV-ul, deci se face și în Cluj. Mie mi se pare o treabă extraordinară că acolo se pot pregăti copii, termină liceul și nu știe să facă nimic. Frecventând și dualul, de acolo se nasc antreprenorii ăștia care spun pe meserii și eu cred că e o treabă extraordinară. Inclusiv ce face USAMV-ul cu semințe sau știu eu ce face. Aș vrea să știți că noi avem în Cluj-Napoca acum clase de învățământ dual la vreo 3 sau 4 licee mari din Cluj. Nu le-am la mine, dar astăzi se derulează pe învățământ dual, exact pe linia spusă de dumneavoastră. Uitați-vă la Colegiul Tehnic de Transport Transilvania, au linie de învățământ dual. Uitați-vă la Colegiul Napoca, la fel, unde știu că au linie de învățământ dual. Modelul pe care l-am luat a fost modelul germano-austriac, pe care l-am implementat pragmatic, așa cum ați menționat dumneavoastră. Acum, ridicând și nivelul universitar, este tocmai de a pregăti și de a da amploarea și mai mare pe care o are învățământul dual la Cluj. Deci, susțin total punctul de vedere. Luăm altă întrebare. Da, mulțumesc. Domnul Radu? Da. Este, poate nu, domnul Cop a zis că este drept la replică. Nu, noi am urmărit toate proiectele majore în ultima vreme și, ca să folosesc un termen din joacă, a fost cam un roller coaster, în principal cu finanțarea metroului. Nu proiectul tehnic a fost problema, ci a fluxul de bani. Și văzând evenimente recente, precum și faptul că s-au investit deja niște bani, cred că pentru partea de proiectare au fost acele sume alocate deja către câștigătorul licitației, am gândit în CCL 2 parametri care pot flexibiliza proiectul în cazul în care mai apar sincope de finanțare pe viitor. E foarte bine că se începe din Florești, este rezervă de putere în stația Florești ca să fie alimentat, dar din start vorbim despre un proiect care nu conține și garniturile de tren. Deci, acest proiect mare conține doar parte de infrastructură. Corectați-mă dacă greșesc. Deci, acelea vor trebui achiziționate separat. Și atunci, prin păstrarea ecartamentului de 1435 de milimetri, ca și linia de tramvai, și a tensiunii de alimentare de 750 de volți curent continuu, în caz că se întâmplă ceva și trebuie să ne oprim undeva în apropiere de Bucium, poate fi deservit inițial în regim de șantier cu garnituri de tramvai existente, până la achiziția materialului rulant. Și a doua temă, tot recent, al doilea cartof fierbinte, e de fapt și o apreciere. Legat de ce zicea domnul Pop, chiar a fost ceva mai puternic decât un amendament. În speța modernizării școlilor, care au ajuns în șantier în început de an școlar, am văzut că după o propunere inițial refuzată în august, acum s-a recurs la soluția containerelor. Dar n-ați văzut ședința de dimineață? Nu, aceasta nu. Atunci, de ce Dumnezeu vorbim dacă nu suntem informați? Am precizat expres dimineață încă o dată că acele sume pentru colegiul, pentru școala Brâncuș și pentru școala de muzică sunt containere pentru depozitare materiale, biblioteci, bănci și așa mai departe. Nu pentru școli care au fost respinse aproape unanim de către părinți și profesori, ca să mai vorbim de Autoritatea de Sănătate pentru avizarea funcționării lor. Deci nu au avizat derularea în containere care au
2 metri înălțime și condiții care sunt improprii. Acele sume pe care le-am pus în buget și dimineața am explicitat încă o dată foarte clar. Nu spun că este o soluție, am analizat-o, dar nu e fezabilă. De exemplu, la Colegiul de Muzică am dat o sumă mare de bani și închiriază 5 școli la circul militar. În alte condiții, altceva, poți să discuți în alte cadre. Da, plătim chirie, acum de ultimă oră. Plătim în total aproape 1 milion de euro, 4 milioane și 500, sume pentru tot ceea ce înseamnă relocare de activități din PNR. Plătim din bugetul local. Astăzi am alocat aproape 1 milion de lei. Pentru transportele, pentru containere, pentru câteva proiecte pe care le-au cerut școlile. După ce, repet, au fost perioadele de început de an școlar și fiecare am mai spus, pe lângă cât am alocat, repet, 4 milioane la început, au mai venit și au spus, mai avem nevoie de banii aceștia. Am discutat în Consiliul Local, inclusiv varianta asta a containerelor. Deci noi în prealabil am discutat-o pe parcursul verii și aici domnul Tarș a petrecut o grămadă de timp să vadă. Este soluția asta? Nu este soluția. Și atunci s-au căutat soluții de închiriere de spații și chiar ultima închiriere, repet, la Cercul Militar pentru Liceul de Muzică, am salutat-o foarte bine. Uite, bine că am găsit-o și putem merge mai departe. Deci nu este pentru activități didactice partea de containere. Deci mi-a spus domnul președinte, sunteți informați, mi-a spus domnul președinte. Bine, asta a fost chiar de astăzi, de 2 ore acum. Ca una aia cea mai proaspătă informație. Domnul președinte mi-a spus să mă amintesc amendamente de ultimii 4 ani. M-a pus în dificultate. Mi-am amintit ce a fost dimineața, mi-am amintit. Da, e foarte bine. Haideți că ne-ați prins de data asta. Doamna Lădușan. O să revin după aia la metrou un pic. Da, mai era o scurtă completare la aceasta. Rămâne o temă deschisă de acum încolo. Cum, și asta în primul rând pentru consilierii locali, cum se pot corela astfel de lucrări încât să nu mai ajungem în situația de a prinde foarte tardiv niște fonduri utile de altfel, că din bugetul local erau greu de suportat, dar să sacrificăm mersul copiilor la școală, pentru că la Brâncuși, dacă nu înșel, sunt 5 schimburi de Nu sunt? De la ajungem să nu spunem că e tot continuu, 24 de ore din 24 de ore, cam asta ar mai lipsi. Întrebați mai sus, știți cum era vorba pe vremuri, întrebați mai sus. Faptul că a venit acest program al Uniunii Europene, Next Generation EU, generat de pandemie și e limitat în timp, că nu l-am limitat noi. PNRR-ul este atât 2022-2026, take it or leave it. Noi am spus, vorba dumneavoastră, când mai avem noi șansa de a avea 45 de milioane de euro la îndemână să ne facem infrastructura școlară pentru următorii 50-70 de ani. Cam atâta te ține după aceea o clădire de asta. Și am spus, ok, e într-adevăr un disconfort pe care îl avem. Încercăm să-l diminuăm cât putem omenește posibil. De-aia am mai făcut o ședință de îndată astăzi. N-am mai așteptat nici ședința din octombrie ordinară. Am spus, avem proiectul gata, convoc imediat, discutăm și rezolvăm problema. Menținând în continuare culoarul și modul deschis de lucru cu școlile, cu părinții, cu toți consilierii locali care vin cu recomandări, idei din ce au văzut în teren, dar timpul nu este impus de noi de implementare, este impus de viață care știți bine cum se derulează. Deci n-am avut decât constrângerea programului din PNR. Bineînțeles că aveam opțiunea să nu luăm banii ăștia. Era foarte simplu, nu ne interesează. Ce se întâmpla? Răpânare. Ne întrebam de ce educația la Cluj este că este unde este, pentru că reacționăm în timp real. Lăsam să se ducă, până la urmă se prăbușea, n-aveai bani, dar ce făceai la momentul ăla? De ce s-a fost motivul? Legat de metrou, noi n-am pornit de la premisă că acest proiect nu se va termina. Dacă am pornit de la premisa asta, am început să gândim soluții. Nu avem în logică nici noi, nici Guvernul României că acest proiect nu se duce la capăt. Nu-l începeam. Ăsta e contractul am cerut contractul de finanțare, care l-am semnat în 29 decembrie 2022. Pe contractul de finanțare pentru întreaga sumă și pentru cele 19 stații ale metroului. Fracționat. PNRR-ul avem aici. Și suntem încă în PNRR. Cine mai vorbește, nu are acoperire de regulament. Că există o discuție tehnică și mâine o să mai detaliez cu documente, cu argumente, e altceva. Dar astăzi suntem în PNRR, cu finanțare din PNRR, plătite 200 de milioane de euro, da, avans plătit din fondurile pe care guvernul ne le-a pus de dispoziție, nu din bugetul local, cum spun unii. Dacă n-ar fi o licitație corectă și n-ar fi fost desfășurat totul conform procedură, primeam noi 200 de milioane de euro să avansăm cheltuielile de exproprieri și cheltuielile de avans. Cine credeți că în lumea asta ar fi alocat o asemenea sumă de bani? Nu ai cum să privești decât pe baza legii, că aici nu e o chestiune de
față de ochelari. E pe lege sau nu e pe lege? Deci astăzi noi și Guvernul României suntem în contract din PNRR, există o procedură care se negociază și eu nu pot să dau detaliile de negociere pentru că Guvernul României le negociază. Guvernul României trebuie să taie 10% din împrumuturi. Banii din PNRR nu sunt gratis. Sunt bani împrumutați de România. Din PNRR. România, în acordul cu Comisia Europeană, trebuie să taie 10% din împrumuturi. Că îi taie de la metrou sau îi taie din altă parte, trebuie Guvernului României. Noi avem contract care asigură finanțarea. Sursa imediată pe care o avem la dispoziție și ne-a dat-o iarăși Dumnezeu dimensiunea asta verde din nou ne-am cuplat pe asta, eurobondurile verzi. Suntem printre puțini eligibili să avem asigurată o continuitate de finanțare pe bondurile verzi. Din nou șansă dată de Uniunea Europeană și de Direcția Verde Nepoluantă. Din nou am apăsat butonul potrivit. Deci din această perspectivă nu avem contract cu Guvernul României până în 2026, în decembrie, până e PNRR-ul. Scrie aici în contract că în acel moment se continuă contractul de finanțare până la implementarea întregului proiect prin act adițional. Asigurând Guvernul României întreaga sumă de finanțare, ne revine și nouă o componentă de 10 milioane de euro de finanțare din întreg proiectul. Deci noi punem premisa că nu se face. De aceea am cerut să se schimbe ordinea de începere, cum era inițial, și am obținut aprobarea și a Guvernului și a Comisiei Europene, pentru că odată venit și Spitalul Regional de Urgență, știți ce avem în Florești, e firesc să vii de acolo cu metrou și să poți asigura mobilitatea alternativă. A însemnat câteva luni de discuție, de negociere, dar e bine că aceste lucruri s-au întâmplat. Deci, din această perspectivă, ascult ce spuneți dumneavoastră, nu este pe agenda noastră, pentru că nu avem nicio logică în față că nu se duce acest proiect la bun sfârșit, convins fiindcă va fi extrem de complicat. Dar ce nu e complicat în lumea asta, dacă vrei să o iei ca atare? Nimic nu este simplu și din această perspectivă, ok, dezbaterea publică e sănătoasă într-o societate democratică, dar vă spun că am pe masă ambele acte financiare care ne asigură continuarea. Mai avem întrebări. Doamna Ludușan, să pună atunci, pun eu una. Ludușan, din respectul unei colaborări istorice din vremuri memoriale pe care am avut-o cu mare drag și o perioadă pe care o amintesc cu mare plăcere. Deci vreau să fac o precizare la poziția domnului Pop, la transparența privind deciziile pe hotărâri deci, din punct de vedere legal și din punct de vedere administrativ, ea e funcțională, depinde de voința și hărnicia consilierilor, fie cei din arcul guvernamental, fie cei din opoziție, să lucreze în comisiile tehnice unde noi nu-i vedem, să lucreze și să colaboreze în comisiile tehnice și, sigur, și când sunt ședințele de Consiliu Local. Dar timpul e atât de limitat, într-adevăr, în Consiliul Local, încât toate documentele, într-adevăr, care vin spre proiectele de hotărâri trebuie să fie fundamentate și toți consilierii să știe ce-i pe masă și ce se votează și ce nu se votează. Deci acolo e timpul limitat și nu poți să ai foarte mult timp. Deci dacă LADO a putut să revizuiască o hotărâre de Consiliu pe legea migrației, pentru că am venit și am spus nu s-a respectat întocmai articolul cu tare din lege și ați făcut o hotărâre, hotărârea a fost revizuită, deci și s-a revenit pe lege. Deci dacă noi am putut să facem asta ca o organizație prăpădită cu foarte puțini oameni, deci eu zic că democrația funcționează dacă toți cei care sunt antrenați în mecanismul democrației sunt harnici și fac ce trebuie să facă. Că să vă confirm, doamna Ludușan, că democrația este exact ca mersul pe bicicletă. Dacă nu pedalezi în fiecare zi, n-ai nicio șansă să nu cazi de pe bicicletă sau să nu mergi înainte. De aceea am luat cu bună credință de fiecare dată observațiile dumneavoastră. Încerc să duc nivelul de transparență la maxim cu putință în condițiile date și, repet, orice recomandare pe această temă sau pe celelalte prezentate de domnul președinte, vreau să vă asigur că sunt ascultate. Așa cum la bugetul local,
vă spun că peste o treime din propunerile dumneavoastră s-au implementat sau sunt în implementare, altele sunt multianuale, la fel cum au fost și propunerile, și doamna Cristian, vreau să vă felicit, Centrul de Prevenire a Adicțiilor, primul din România care face o autoritate locală, a fost ideea domniei sale, am recunoscut-o public, da? N-am spus, deși era nu discuție în Consiliul Local, era discuție privată. N-am venit să spun să ai ideea mea, am găsit pe noapte, am spus că este o chestie extrem de sănătoasă, este serioasă, m-a felicitat și am spus, bun, să fim cu un pas înaintea vremurilor, că știam că în amonte ne vine această problemă, dar noi fiind prinși aici întotdeauna, n-am văzut, nu vezi o puzzle mare câteodată și e bine să asculți toate vocile existente. Am pus o finanțează și se plecată în linie dreaptă și se va realiza. Acum vedeți, să vedeți și guvernul, face 8 centre, noi le va face, noi vom fi cu primul făcut și funcțional în România. De aceea aș vrea să vă asigur că toate lucrurile care le veți propune, cu siguranță vor fi luate în considerare. Nu vă pot garanta, pentru că soluțiile financiare sunt cele care uneori ne obligă să temporizăm puțin implementarea lor. Dar orice idee care, și știți bine că aveți foarte multe lucruri pe care le-am implementat și dacă faceți o evidență, vă aș ruga să și spuneți asta. Că totuși am și implementat o grămadă de proiecte și de idei. Am spus 85%. Da, 85%, da. Da, vă rog, doamna. Bună ziua, bună ziua și bine v-am găsit. Bună ziua, domnule primar, îmi pare bine să ne vedem în sala asta. Noi acum suntem aici noi și am venit să ascultăm și să învățăm și să înțelegem niște lucruri. Mărturisesc că mi-aș fi dorit. Nu vă faceți nicio. Bună ziua. Mă așteptam să găsesc sala plină de colegi consilieri și am venit să le ascultăm, e adevărat, ideile și rapoartele de activitate și bănuiesc că o să fim din ce în ce mai mulți, dar pentru că ați menționat niște lucruri și am vrut să intervin la momentul respectiv, o să fac doar așa o scurtă sinteză. A revenit ideea transparenței în discuție permanent și eu mărturisesc că am mai multă experiență de administrație europeană decât de administrație locală. Sunt cu colegi aici foarte buni care sunt ingineri software, experți în resurse umane, suntem o echipă. Dar în 5 ani de activitate la nivel european am inițiat peste 10.000 de propuneri de modificări legislative. Și este o muncă foarte intensă, într-un ritm foarte alert, confirm ce spuneați mai devreme, că nu de fiecare dată chiar reușești să povestești în detalii ce se întâmplă. Dar una dintre lecțiile învățate importante este că în toată activitatea asta, există foarte multe negocieri informale care aduc oamenii la masă, dincolo de dezbaterile de plen, unde ne ascuțim cuțitele și poate punctele de vedere sunt mai puternic exprimate. Deci asta cred că e o idee bună și care poate funcționa. Doi, polarizarea asta și logica asta, putere-opoziție, pe care noi n-am experimentat-o neapărat la nivel european. Și cred că este un lucru bun că în momentul în care ești în administrația locală ar trebui să depășim un pic bariera asta. La nivel european, nicio inițiativă legislativă nu poate fi adoptată fără să întâlnească consensul larg al tuturor grupurilor politice reprezentate acolo. Cred că pe ideile care informal, da? Nu trebuie să spunem oficial, poate de fiecare dată și știu foarte bine cum funcționează acasă politica, dar pentru ideile care informal întâlnesc o susținere largă și din partea, Consiliului Civic, a organizațiilor, a consilierilor, indiferent de la cine vin, cred că merită o dezbatere serioasă, informal agreate niște propuneri, amendamente, în așa fel încât în momentul în care intră în dezbatere să fie lucrurile mai ușoare și s-ar putea să nu mai există acuzele reciproce că nu trec decât propunerile puterii și numai când e, din când în când cele ale opoziției. Asta pe de o parte. Pe de altă parte, apropo de rapoartele de activitate, pentru că am văzut și eu ce ați prezentat mai devreme. Eu am făcut rapoarte de activitate anuale. În momentul în care încep să aduni lucrurile și să le prezinți într-o formă oarecare, e destul de complicat, ia timp. Nu toată lumea face asta. Dar eu vă propun dumneavoastră, poate ca o soluție, să veniți cu un template de raport de activitate. Pur și simplu, un format de raport de activitate standard pe care să-l avansați către consilier și să invitați măcar acest
format cu câteva elemente care sunt foarte importante de monitorizat, să-l completeze. Și ulterior, dacă vor să aducă detalii suplimentare, evident că pot să o facă. Și cred că e un lucru care va declanșa o reacție pozitivă la mult mai multă lume. Îl spun doar din experiența pe care am căpătat. Vă mulțumesc. Încerc să vă răspund scurt. Domnul deputat a fost primar pe perioada când dumneavoastră ați fost prim-ministru Moisin, a anunțat o inițiativă de îmbunătățire a regulilor, reglementărilor pentru consiliile locale. I-am avansat un pachet de soluții, inclusiv ceea ce spuneți dumneavoastră, un standard unitar pentru calificarea activității sau declararea activității în cadrul ierarhiei sau verigii de administrație în care se lucrează. N-a trecut încă legea, dar am văzut că e pe agenda dânsului și în sesiunea aceasta și sper să treacă. Mai punem o întrebare, două și după aceea. Ultima, da. Cine dorește să pună ultima? Domnul Drăghiciu. Doream să ridic problema patrimoniului cultural și universitar și mi-aș dori foarte mult ca, cel puțin în acest mandat, să existe mai multă preocupare din partea Consiliului Local pentru valorificarea patrimoniului deosebit pe care îl are orașul nostru și pentru îmbogățirea lui. Au rămas multe proiecte promise și nevalorificate deocamdată, cum ar fi, cel menționat Centrul Cultural Multifuncțional, cu sediu filarmonic și cu săli de expoziție mai departe, modernizarea și reabilitarea Muzeului de Artă, sediul vechiul primării, proiectul de păcetățuie, de asemenea, care știu că este realizat proiectul, dar încă nu este demarat. Și s-a promis de asemenea, având în vedere că Clujul este un oraș universitar cu aproape 100.000 de studenți, poate că ar trebui gândit un campus, adică știu că s-a pus această problemă a unui campus universitar modern la prestigiu de care se bucură universitățile clujene. Ar fi absolut necesar și ar ridica efectiv calitatea și prestigiul de care se bucură universitățile noastre. Nu în ultima instanță, acel pavilion expozițional care, din păcate, a rămas la nivelul anilor 1980, de pe strada Dâmboviței, deși nu știu dacă ține de primărie sau de Consiliul Județean. Da. De Camera de Comerț, ei sunt proprietarii. Da, am înțeles. Da, este oricum păcat că... Dispare odată cu modernizarea vieții, ansamblului din Răști, va fi relocat în altă locație. Mai este și sala vechii primării, sala Teatrului Național, pe care știu că... 50 de milioane de euro acum investiți pe Teatrul Național pentru reabilitare integrală de Ministerul Culturii. Și a interiorului. Tot. Aș vrea să subliniez un lucru pe care l-a spus și vă mulțumesc pentru că l-ați menționat, în afară de celelalte care au mai fost în decursul timpului ridicate. E vorba de campusul studențesc metropolitan. Aici cu toții suntem de acord că menținerea atractivității universitare a Clujului depinde de doi factori: calitatea mediului academic, ceea ce este de excelență. Clujul are acest avantaj de a avea cea mai puternică universitate din România, de a avea 10 universități publice și private de forță. Dar dacă nu vom asigura pentru studenți soluțiile de cazare, treptat, universitățile satelit din jurul Clujului, într-o arie mai largă, vor deveni mai atractive decât Clujul. Există un risc major pe termen mediu și lung, nu pe termen scurt, nu văd un risc pe termen scurt, dar pe termen mediu și lung există un asemenea risc. Am avut o discuție anul trecut cu rectorii și am convenit, haideți să închidem o dată, să vedem cine e rector pentru următorii 5 ani, cine e primar pentru următorii 4 ani
și să ne așezăm la masă cu toții. Ce disponibilitate de terenuri au universitățile, ce disponibilitate de terenuri are Consiliul Județean, ce disponibilitate are Consiliul Local și Primăria Cluj, ce disponibilitate de terenuri au primărie din area metropolitană. După ce am identificat potențialele soluții, finanțarea este categoric posibilă din surse locale, județene, naționale, universitare și europene, plus private. Dați seama, eu dacă aș fi un investitor privat, aș fi tentat să intru într-un asemenea parteneriat să realizez un campus universitar, aș fi acolo. Ca să mai vorbim de bănci care la fel s-au uitat foarte atente la așa ceva. De aceea cred că e un proiect strategic fundamental al Clujului și aștept și noi să ne punem în ordine la sfârșitul octombrie noul aranjament administrativ. Mă bucur să văd oameni cu expertiză și cu alături de ceilalți colegi și din echipa noastră PNL-UDMR, dar și din echipa celorlalte partide, oameni cu dimensiune și experimentată europeană și locală și națională și împreună cu dumneavoastră, repet, că nu avem partime, nu avem decât interesul de a găsi cea mai bună soluție, dar să o punem în practică. Cred că este alături de alte priorități strategice, este una cheie pentru viitorul nostru și vă asigur că ne ocupăm de ea. Mulțumim încă o dată că ați adus și o mențineți pe agenda dumneavoastră, agenda publică, pentru că vocea dumneavoastră mi se pare la un moment dat că poate nu e în să știți, este extrem de importantă în oraș. Este auzită, se reflectează, repet, poți să nu fii de acord, dar nu poți să nu ții cont de ea. De aceea eu vă mulțumesc și pentru criticile, repet, care vin și sunt sănătoase într-o democrație, le spun și colegilor mei. Nu poate funcționa o societate democratică prin echilibrul acesta necesar între ceea ce fac cei care guvernează și ce fac cei care se uită la guvernanți și trag de mânecă, să nu se ține volanul pe drumul corect. Pentru că ce faceți dumneavoastră, ne asigurați că ne ajutați să ținem volanul pe direcția corectă. La persoane și oameni să nu se urce la cap puterea și la ceilalți să-și facă atribuțiile în conformitate cu legea. Fără asta nu poate funcționa democrația. O să pregătim și o să vă trimitem și la domnii consilieri și dumneavoastră un raport la care domnul Drăghiciu a lucrat exact pe obiectivele culturale cu intenția, cu dorința, acolo unde se poate bugeta pentru anul în care intrăm, să luați în considerare și în posibilitatea să intrăm pe reabilitări. Mulțumesc pentru că, dincolo de executiv, avem aici și reprezentanți actuali și viitori ai Consiliului Local și această discuție cred că este un preambul al viitoarelor discuții pe aceste teme din Consiliul Local. Eu vă mulțumesc, o să-l mandatez pe colegul meu să fie receptiv, nu pașnic, vigilent. Tot timpul cu Consiliul Civil Local trebuie să fii politicos, dar vigilent. Așa, că întotdeauna e bine. Și dumneavoastră sunteți vigilenți cu noi și noi vigilenți. Atunci merg lucrurile bine. Vă mulțumesc și îmi cer încă o dată scuze că nu pot să rămân mai mult, dar a fost o reală plăcere să vă reîntâlnesc și vă mulțumesc. Mulțumim și noi. Cine vrea să continue? Domnul Ialcan? Continuăm să încărcăm puțin agenda Consiliului Local. Îmi pare rău că domnul primar n-a putut asculta, însă eu rămân la aprecierea acestei întâlniri, să fim față în față cu domniile voastre, care decid și care aduc hotărâri legale pentru municipiul nostru. Am fost implicat în ultimii 50 de ani în construirea Clujului și pe chestiunea asta, încerc să răspund, să vorbesc despre cele două răspunsuri care au fost date de consiliere la chestionarul pe care a dat domnul. Unul dintre răspunsurile legate, nu m-am introdus în sensul că voi discuta despre planul urbanistic sau planurile urbanistice sau planificarea spațială a orașului Cluj-Napoca. Fiind urbanist, sunt reprezentantul Registrului Urbaniștilor și care vede în fiecare moment de preocupare cu locul nostru de viață, care este mersul
evoluției construcțiilor în oraș, care sunt prevăzute și care nu sunt prevăzute și care sunt legate de câte o autorizație, câte un aviz, câte o acceptare din partea dumneavoastră ca și investiție pentru oraș. Știm foarte bine că legea și, de fapt, obiceiul european este ca dezvoltarea, sau fiecare localitate trebuie să aibă un plan de dezvoltare. Sunt planificare în fiecare, aproape în fiecare oraș mare european există ca și la noi, o instituție a arhitectului șef care are prerogativele și are și componența, are și, să zicem, regulamentul de organizare care să se preocupă de partea construirii, partea constructivă, infrastructura localității. Noi trăim într-un mediu construit. Mediul natural este ceea ce cunoaștem, e independent de noi, dar mediul construit al nostru este dependent de noi. Planurile de dezvoltare în ultimii 50 de ani totdeauna au prevăzut înainte ce se va întâmpla în următorii ani, cel puțin 5 ani. Erau cincinale, erau așa. Și exista câte un plan la fiecare plecare de, hai să zicem, de perioade de investiții, perioade de emancipare a unor conducători local previzioniști. La noi, la Cluj, în ultimii 15 ani, importanța acestui plan urbanistic general a scăzut. Unii spun că datorită faptului că în ultimii 20 de ani, 25 de ani, datorită faptului că evoluția investițională și evoluția pe principiul individual al orașului are o frână foarte, pentru unii foarte mare, pentru alții foarte labilă, a respectării prevederilor legale privind modul de desfășurare a acestor proiecte. Principiul de bază este ca fiecare unitate teritorială administrativă, cam peste 200.000 de locuitori, să aibă o instituție arhitectului șef care are compartimentul care prevede, lucrează, urmărește și execută ceea ce prevede un plan urbanistic general. Noi ne-am alunecat în ultimii 20 de ani sau 15 ani pe o pantă care duce către o organizare, hai să zicem, comercială a dezvoltării localității. Noi scoatem la licitație un caiet de sarcini. Un caiet de sarcini făcut la un moment dat bine, rău sau oricum este făcut. Acest caiet de sarcini este dat în licitație ca să se facă un plan urbanistic general de dezvoltare a localității. Câștigă ofertantul cu prețul cel mai mic și își face planul urbanistic general. Lucrează acasă, vine, se documentează și instituția arhitectului șef stă frumos și așteaptă să primească fără ca să aibă o contribuție la acest proiect. Nicăieri, nici înainte, nici acum în Europa există un asemenea obicei ca
instituția arhitectului șef să are un grup de gânditori, un grup de specialiști, infrastructură, deci tot care gândesc, care urmăresc absolut toate, hai să zicem, rapoartele sau chiar observațiile primite de la populație, văzut. Și există urmărirea tuturor inconvenientelor observate. Există un grup care prelucrează aceste lucruri și vede în fiecare zonă a orașului care sunt presiunile asupra problemelor de construcție. Eu fac o paranteză acum aici pentru că există la ora actuală și la nivel central o presiune ca legea autorizării construcțiilor, de exemplu, legea 50, actuala formă, să aibă o variantă mult mai liberalizată. N-am înțeles, ca și specialist, ce înseamnă liberalizat. Pentru că o evoluție, o dezvoltare a construcției, adică umplerea spațiului în jurul nostru este după gândirea noastră, după necesitățile noastre. Și atunci, mă refer acum, de exemplu, la o ultimă lucrare foarte discutată, este Carbochimol. Într-adevăr, s-a făcut o propunere foarte interesantă, foarte bună pentru o zonă, dar în mod logic, un asemenea loc care condensează, care are o forță de atracție foarte mare. Și eu nu mă gândesc că acest magnetismul există niște firicele pe care aduce. Cum sunt organizate? Se observe sau nu se observe că în acel loc se creează un lucru foarte important care mobilizează și aduce și trimite persoane, vehicole și așa mai departe. Nu s-a făcut. Este foarte important. În mall-urile, de fapt, au fost gândite în afara orașelor. A doua chestiune. E vorba de Someșul albastru-verde. Someșul albastru-verde este un proiect foarte interesant care urbanizează, cum s-ar zice, cursul apei Someșul Mic și face o secțiune transversală astfel. Este apă, taluz, pistă de bicicletă, 2 sau 3 benzi de circulație și pietonul. Deci pietonul este îndepărtat de partea verde, dar în același timp Someșul se transformă din natural într-un bulevard sau într-o zonă, sau chiar cel mai rău caz se transformă într-un drum de traversare a orașului. Deci, gândind la o asemenea, mă întreb, domnilor consilieri, dacă există sau nu există un mijloc de a se apropia dumneavoastră de problemele astea și problemele să vă fie periodic date la cunoștință. Pentru că acest plan urbanistic general, ca și concluzie, trebuie să fie făcut în cadrul instituției noastre, pe de o parte, ca să poată să fie proiectul nostru, nu altora. Deci eu trebuie să dau suficientă importanță crearea grupului de specialiști al meu, al nostru, care știe care sunt problemele familiei. Nu pot să mă duc sau nu are de ce. Pentru că banii pe care îi dau să zicem, la o firmă din ăsta care este în altă parte, dacă eu împart într-un grup, ca și salariu, ca și grup de proiectare, în cadrul instituției arhitectului șef, atunci eu
câștig foarte mult. Ce pot face ca să consult populația? Trebuie să fac un fel de un obicei a consultărilor prin concursuri locale, concursuri de idei. O instituție a arhitectului șef trebuie periodic să aibă concurs de idei pe diverse probleme. Eu aduc aminte că Piața Mărăști, înainte de a fi cum e acum, înainte au fost 2 concursuri naționale de idei. Cum să fie soluționat din punct de vedere urbanistic întâlnirea bulevardelor. Și chestiunea asta mobilizează și forțele locale, mobilizează și alții, că poate să participe, este un concurs național și atunci banii cheltuiți pentru alte chestiuni pot fi concentrați la un nivel de retribuire a premiilor prin diverse metode pe care le cunoaștem. Deci, reorganizarea sau remodelarea sarcinilor în cadrul acestei instituții, foarte important. Instituția arhitectului șef în toate orașele europene este un fel de un colectiv independent în sensul creației și a oferi dumneavoastră, adică consilierilor și decidenților, propuneri. Doar să trebuie să fiți preocupați săptămânal de niște propuneri. Mulțumim, domnule Elcan. Cred că ați acceptat foarte mult. Dacă aveți... Da, deci, tot respectul față de erudiția dumneavoastră, mi-aș permite să vă spun că aveți dreptate, dar nu în totalitate, pentru că sunt membru în Comisia de Urbanism a consilierilor de 12 ani și să știți că nu este situația exact cum ați descris-o, pentru că foarte multe lucruri s-au petrecut, să zic așa, nu la vedere. Vreau să spun că atunci când a fost elaborat noul PUG, am avut discuții noi, consilierii locali din Comisia de Urbanism, atât cu proiectantul PUG-ului, pe probleme punctuale care ne-au fost sesizate de către cetățeni. Am avut discuții, cred că era domnul Iancu, arhitect șef atunci, și cu domnia sa referitor la problemele care le vede primăria. Am sesizat noi ca și consilieri locali proiectantului PUG-ului aceste probleme. Parte din ele au fost rezolvate, parte din ele nu au fost implementate, având o justificare, exact cum ați folosit la început cuvântul legalitate, având o justificare legală pentru care nu au fost implementate. Aș vrea să vă mai spun că noi facem o analiză, dar o analiză de legalitate, pentru că specialiștii din Comisia de Urbanism și cei care lucrează împreună cu arhitectul șef pentru avizul arhitectului șef fac analiza de specialitate, noi facem analiză de legalitate. Mai departe spuneți că aceste mall-uri, cum ziceați de Carbochim, nu sunt în interiorul orașului. Permiteți-mi să vă spun că vă pot da cel puțin 2 exemple. Gazometrul din Viena, care este îmbețit cu 3, și mai este încă un mall îmbețit cu 10. Sunt shopping city-uri și alte nebunii, pentru că lumea are nevoie și în apropierea locului unde locuiește să-și poată face cumpărăturile și să aibă un acces mai facil, fără să folosească neapărat acele fire de care spuneați dumneavoastră de descărcare spre zona respectivă. Cam asta este ceea ce vreau eu să vă spun. Deci să nu credeți că noi luăm de fiecare dată ceea ce ne vine așa și ne uităm și zicem da, ok. Nu.
99,9% din cazuri sunt analizate, dar sunt analizate din punct de vedere al legalității și al oportunității, urmând ca alți domni și doamne care sunt specialiști pe domeniu să facă analiza din punct de vedere tehnic a propunerilor venite de către proiectanți. Și poate mi-aș mai permite să vă mai fac încă o observație, cunoscând un pic cum merge dincolo. Da, este adevărat ceea ce spuneți dumneavoastră cu planificarea statului în dezvoltarea orașelor. Statul, mă refer aici la autoritățile locale și așa mai departe, dar să nu uităm că în societățile pe care le-ați gândit ca și exemplu, statul este cel mai mare jucător în domeniul imobiliar. Ori la noi nu este valabil acest lucru. Mulțumesc. Eu mă bucur că putem vorbi despre chestiunea asta. Eu cunosc foarte bine, cum să vă spun, cum se desfășoară. Eu de ce spun ca să renunțăm, adică să încercăm să aducem acasă proiectele, ca noi să avem aici grupul care gândește și care lucrează zi cu zi, nu numai cu proiecte viitoare, dar și urmărirea funcționării ce am propus și ce realizez. Pentru că, așa cum am spus, eu n-am spus că nu-i bine Carbochimul, e foarte bine să fie. Acolo era industrie, era ceva, e foarte bine. Dar, odată cu gândirea ce se întâmplă în zona aceea, eu trebuie în același timp să văd distanțele, ce efect are asupra vecinătății. Noi am primit în 90 un Cluj cu 4.000 de hectare. Acele 4.000 de hectare aveau jumătate zone de locuit noi, din asta expropriate și făcute blocuri de locuit. Jumătate din suprafață. Am mărit suprafața, aproape am dublat-o, intravilan. Acest intravilan, diferența aceea, nici astăzi nu avem un plan general, cum a fost înainte, un plan general de rețeaua stradală și de utilități care să fie încă 10 ani. Toate prelungirile, toate dezvoltările se întâmplă în mod izolat. De exemplu, Sada Câmpului, care a fost cândva altă destinație, acum are o canalizare pentru câteva case. Deci, fiecare grup nou care se face cere un nou proiect de alimentare, adică de canalizare alimentară cu apă și mai departe. Ce să vă spun? În ideea de a compara cu alții, acest grup de proiectanți care ar putea să gândească nu înlocuiește comisia tehnică, nu înlocuiește, dar găsește răspuns fără să aștepte toate momentele astea de a scoate la licitație, de a face analiza, de a da date la oameni care lucrează cu aceste probleme. Pentru că unul dintre răspunsurile pe care am primit de la un consilier este că noi trebuie să așteptăm până apare codul urbanismului ca să putem comanda actualizarea planului urbanistic general. Și asta pe mine m-a surprins. Aș mai adăuga eu ceva aici care e din unghiul nou arhitectural și financiar. PUG-ul care e valabil din 2014, pe care l-ați aprobat în Consiliul Local, probabil că are la bază un contract de execuție.
Dar pentru toate greșelile care s-au făcut de acei executanți și pentru decizia cu care i-ați acoperit, plătim toți astăzi cetățenii milioane de euro. Am cerut o situație a câte procese pierdute și câți bani s-au dat pe efectele acestei gândiri și ne apropiem de 200 de milioane de euro. E scandalos. Pe de altă parte, în fiecare ședință, când cetățeanul vine și vă spune mi-ați schimbat destinația împotriva reglementării legale, vă fofilați, ăsta e termenul, respingem, du-te la instanță. Vine de la instanță și plătim noi toți. În loc să facem dezvoltări de care ne trebuie, plătim la Xulescu că a stat 15 ani după un PUC prost reglementat. E unul din considerentele pentru care noi îl susținem, sau cel puțin eu susțin ideea domnului Elcan. Internalizați elaborarea PUG-ului ca să puteți pune răspundere pe ceea ce s-a elaborat acolo. Altfel nu răspunde nimeni. Pentru că nici în acel contract cu Politehnica, dacă aveați o clauză clară că pentru toate greșelile, omisiunile și celelalte plătesc ei, astăzi veneau cu banii înapoi și mai plăteau încă pe atâta. Dar nu pierdeam noi din banul public neglijența administrativă. Acum, stați o secundă, că eu nu sunt nici primar, nici viceprimar. Noi suntem împreună cu colega, noi suntem pe masa legislativului, nu pe masa executivului. Noi nu răspundem de contractele care sunt încheiate de către executiv. Au fost contracte, acum două aspecte. Unul, proiectantul PUG-ului a fost clujan, pentru că până la urmă discutăm despre faptul că cei care au proiectat Clujul știau orașul și au fost clujeni. Da, s-au făcut și sunt erori, dar să știți că acele plângeri prealabile pe care dumneavoastră spuneți că le respingem pe bandă rulantă, nu sunt plângeri prealabile întemeiate. Adică ai avut teren în zonă verde, este zonă verde și vrei să-l transformi în zonă de construcție. Deci aia este o plângere prealabilă, că vine instanța și hotărăște că da, se poate construi în zonă verde, noi nu avem nicio vină în sensul ăsta. Deci noi, așa cum am spus, noi urmărim și căutăm să veghem la partea de legislație. Noi nu putem să venim și să spunem că nu respingem un proiect care cere din zonă verde să construiască. Aveți o practică judiciară de 12 ani, care tot timpul vă dă soluții inverse gândirii dumneavoastră. Și în loc să actualizați PUG-ul și să cunoașteți situația din teren, vă complaceți să împingeți în instanță oamenii, să-i chinuiți, să-i aduceți aici în ședință, să-i auziți că plâng și să-i trimiteți acasă nerezolvați. Asta o faceți. Din păcate, acest lucru se întâmplă de când, din 2014, sunt 10 ani de atunci, de când PUG-ul funcționează în felul acesta. Gospodărește, ar fi fost mult mai bine la 2018, când ați văzut avalanșa de procese, să opriți actualul PUG, să elaborați unul nou și să lucrurile să le așezați gospodărește. Din punct de vedere legislativ, știți foarte bine, domnul Pop, că așa ceva nu este posibil. Este posibil atunci când apar greșeli de această natură. Și cel târziu, la 10 ani, e obligație legală să aveți PUG nou. Obligație legală. Și după cum știți, a fost scos la licitație nou PUG, a fost adjudecat, întrucât cei care au câștigat licitația nu și-au făcut datoria, a fost anulată, după câte știu eu, urmând ca să fie scos din nou la licitație elaborarea unui nou PUG pentru municipiul Cluj-Napoca. Și acum, referitor la ce spuneați dumneavoastră cu așteptarea acelui nou cod administrativ
Da, aveți și dumneavoastră dreptate, dar ceea ce a spus colegul meu în chestionarul care vi l-a trimis, nu putem să întocmim un caiet de sarcini astăzi, părerea mea, ca și nespecialist, care peste 2 luni sau 3 luni să nu mai fie valabil. Pentru că acel caiet de sarcini, din nou folosesc cuvântul legislație, se încadrează în legislația actuală, care spune, nu știu, clădire 15-15-5, acum nu contează exact, și întocmesc un caiet de sarcini în sensul acesta, urmând ca peste 2 luni să se schimbe legislația și să spună clădirea trebuie să fie 15-5 sau nu, 15-10-15. Deci de-aia cred că Soluția este să fie întocmit caietul de sarcini pe nevoile municipiului și să fie actualizat când vine noua lege. da, dar acum discutăm în mod normal această nouă lege trebuia să iasă în luna iunie, că este cerință în PNRR. Acum chiar nu putem să fim responsabili de anumite întârzieri guvernamentale și care ne dau și nouă un pic programul peste cap. Trebuia să apară legea anul trecut la început de an, nu anul ăsta. A doua observație care o facem. Acei proiectanți care au contractat elaborarea PUG-ului, firma din București, a fost invitată în Consiliul Civic Local. Au fost invitați și arhitecții de aici. Rezilierea a fost un act forțat. Oamenii au spus limpede și ne-au dovedit, cel puțin nouă, că din primărie nu li s-au dat actele și informațiile necesare. Acesta este adevărul, nu cel care încercăm să-l aducem în... Acum nu putem spune că una dintre cele două părți, chiar dacă am spus că stăm așa față la masă, una dintre cele două părți este deținătoarea adevărului absolut. Eu v-am spus ce știu eu, dumneavoastră îmi spuneți ce știți dumneavoastră și întotdeauna calea este undeva la mijloc, dar nu cred că neapărat cineva din primărie a avut o reavoință în a fi elaborat un nou PUG al municipiului Cluj-Napoca. Să nu credeți că cineva s-a gândit așa. Nu este o reavoință. Este o frică de a face ceva, ceea ce ar putea să facă altul ca să critic. Dar nu e voie ca eu să supun elaborarea unui plan de dezvoltare a localității mele de alții decât de oamenii care urmăresc tot ceea ce se întâmplă cu realizarea în continuare. Pentru că ce s-a întâmplat? S-a întâmplat ca certificatele de urbanism, și aici vreau să vă spun că cei care au făcut în 2014, deci PUG-ul 2014, au lucrat foarte bine. Au lucrat pentru problemele de atunci. Însă, problemele de atunci s-au schimbat. Zona metropolitană a crescut. Ei nu s-au ocupat. Aici trebuie să fie o altă concepție de elaborare. Și atunci s-a făcut un nou caiet de sarcini. Acest caiet de sarcini a fost valabil până acum încă 3 ani. Sau acum există un caiet de sarcini foarte bun acum pentru noul PUG. Dar deja asta trebuie actualizat. Am cerut ca să se actualizeze acest caiet de sarcini și zici, noi așteptăm ca să... Păi nu, trebuie să stai 3 oameni specialiști cu drept de semnătură în cadrul primăriei să lucreze la actualizarea caietului de sarcini, cu problemele pe care le-a. Și atunci apar alte sarcini, alte lucruri care. Și atunci noua temă de proiectare
Eu nu o să comand la cineva, ci eu trebuie să văd de aici, uite ce presiune am avut în zona Chinteni. Toată zona aceea de deal. Nici la ora actuală nu are un plan urbanistic final. Mulțumim, domnul Iolcan. Mai vedem. Vom mai veni în Consiliul Local Deci să am vrut pledăm, doar pentru că să spun se poate necesitatea gândirii asupra, așa cum a spus. să lăsăm timp la Eu fiecare cu să intervină. tot Doamna Cristian, respectul față de dumneavoastră și față de colega mea, eu la 4 trebuie să mă duc să-mi iau copilul o de să la ne grădiniță. oprim la 4. Eu aș vrea să plec de la faptul că noi și în speță eu, în Consiliul Local, deseori am adus în discuție exact problema planului urbanistic general. Pentru că marea problemă a orașului este că una dintre cele mai mari este faptul că noi în momentul de față lucrăm după un plan care a expirat anul acesta. Nevoile pentru 2024, să zicem că au fost sau nu au fost atinse. Nu există o evaluare a planului anterior, să vedem dacă a atins nevoile pentru care a fost planificat sau nu și am cerut lucrul ăsta de-a lungul timpului. Un al doilea aspect și cel mai important este că noi trebuie să gândim cum vrem să se dezvolte orașul pentru următorii 10-15 ani, iar ceea ce facem acum este derogări peste derogări, impulsuri. De ce? Tocmai pentru că acest plan urbanistic general nu mai răspunde nevoilor. Cea mai mare întrebare la care trebuie să răspundă și pe asta n-am văzut-o încă menționată, este legată de recensământ și datele de la ultimul recensământ. Noi planificăm, toate strategiile noastre sunt pentru Clujul milionului de locuitori. În același timp am văzut la recensământ că crește zona metropolitană și rămânem mai puțin în Cluj-Napoca. Aia înseamnă că toate strategiile pe care noi le-am gândit, inclusiv metroul, s-ar putea să fie în momentul de față neactualizate. Este o situație reală, din păcate, pe care o discutăm mult prea puțin. Și asta este o mare problemă. Ați mai spus și dumneavoastră, exact, Someșul albastru verde. Eu susțin total, 100% acest proiect, pentru că și dacă va ajunge să existe un drum, va fi un drum verde, adică pieton și velo. Este ceea ce vrem să încurajăm într-un oraș așa sufocat în momentul de față de trafic, care nu pare a merge în direcția bună cu puținele proiecte pe care noi le avem ca să reducem traficul la nivelul orașului. Recunosc că v-am ascultat cu mare interes această recomandare de a internaliza acest proiect și a-l aduce în administrația publică. Nu vreau să spun în momentul de față că sunt în totalitate de acord cu această abordare, dar promit să mă gândesc la ea, pentru că nu cred că în momentul de față administrația publică are mai multe resurse decât mediul privat să facă un proiect bun, pe situația pe care am văzut-o în ultimii 4 ani în această administrație publică. Mulțumesc! Mulțumim, Bare. Ultima întrebare, cine vrea să o pune? Domnul arhitect urbanist Tudose. Bună ziua, numele este Tudose, fost arhitect urbanist în Cluj și o să vă zic o singură frază. În 1990 făcusem proiecte de urbanism executate, subliniez și asta, pe 20% din suprafața Clujului. Ca să știți, pentru cei care nu mă cunosc, să știți de unde plec să discut mai departe. Mănășturul Zorilor, parte din Mărăști, Aurel Vlaicu, Plopilor, Vest, au fost primele proiecte de circulație. Calea Moților, 4 benzi, toată calea Turzii, 4 benzi. Primul program, primul PUZ în Cluj pentru Bună Ziua, în care propuneam primăriei comasarea tuturor proprietăților. Bună Ziua era la 8 benzi de circulație, cu 2 benzi două drumuri stânga-dreapta colectare. Calea Turzii, o știți cu toți, mergeți pe ea, o să în partea de sus a cării Turzii. Toate construcțiile noi făcute sunt retrase 15 metri de la bordura căii Turzii. Cum urcați în sus pe stânga, o să vedeți. Am fost Institutul de Cercetare și Proiectare, a fost un institut care s-a implicat total. Uitați-vă să vedeți ce înseamnă implicare Bulevardul Titulescu, a fost fata.
împotriva o grămadă de prevederi, dar cu ajutorul unor oameni din administrație, un anume domn Beoran, domnul Ilcan de Pas, mulți, ați fost echipe întregi, am reușit și am făcut unul dintre cele mai frumoase bulevarde din Cluj. Stradă, asfalt, bandă verde, zonă verde până la trotuar și o zonă generoasă verde până la bloc. Acestea am fost noi. Am luptat împotriva legilor, făcându-le să fie mai duioase. Am terminat cu povestea. Asta e foarte lungă. V-am spus mai ca să știți că vorbesc în cunoștință de cauză. Vorbesc de PUG, de vechiul PUG. Câtă vreme vechiul PUG care a deschis primăria, de atunci nu mai știu cine era primar sau ce consiliu era, ca PUG-ul Clujului să fie condus de un, îmi iertați formă, un profesoraș de la Politehnică, care habar n-avea nici de Cluj, nici de urbanism, nici de circulație. Era, nu știu de ce cauză, deci de la Politehnică. Aveam subordine și niște arhitecți, dar cel care a condus PUG-ul Cluj, nu mai știu cum îl cheamă, are importanță. Și eram în sală aici, cu, cum spuneți dumneavoastră, întâlnire cu publicul. M-am recomandat, am spus cine sunt și ce raport și am cerut cuvântul. Mi s-a dat de respectivul profesoraș 3 minute. Domnule Tădose, despre PUG-ul Cluj vorbiți 3 minute. După ce eu am lucrat în exclusivitate pentru Cluj, subliniez, din 1967, nu m-am pensionat, mai știu, în 2015 sau 16, 40 de ani, urbanism, Cluj, mi-a dat respectivul profesor 3 minute. Bun, am terminat și cu astea. Despre Cluj. Consider că, așa cum este conceput PUG-ul acum, dar nu numai Cluj, în general PUG-urile din țară sunt niște erori masive. Pentru că la ora actuală PUG-ul, valabil și pentru Cluj, nu a făcut decât să dezvolte suburbiile. Deci, dacă vreți să sintetizăm starea de fapt de astăzi a PUG-ului și a Clujului, este un oraș, în principiu, cu suburbii. Deci, faptul că, deși s-a vorbit foarte mult despre zona metropolitană, în zona metropolitană trebuia să apară unități individuale, quasi independente, legate de Cluj. Nu să extindem în permanență Clujul. Să dau exemplu cu strada Câmpului. Este valabil pentru tot. Deci, pe o arteră existentă, sau în care ea, eu le nu sunt ubiți, spuneți-le cum vreți dumneavoastră cartiere. Deci trebuia să se oprească odată. Și mai departe, trebuia să meargă. Deși nu au apărut nicăieri în zone, orășele clasice, în urbanismul mondial, sunt date la un capăt de metro, la un capăt de tramvai, de tren, de ce vreți, astea prea un orășel de sine stătător, cu de toate. Noi noi toți, am făcut ca Clujul să ajungă în situația de acum. Nu s-a acceptat campus universitar la Cluj, deși s-a început, s-a făcut Facultatea de Științe Economice, câteva cămine studențești în zonă, în capul Gheorghen, și s-a oprit, motivat de că trebuie să funcționeze Clujul, studenții să mișune prin Cluj. Mișună acum. Dar e departe de ce ar fi trebuit. O să revin la câteva detalii. Aș vrea să pledez cât pot de tare despre a repune în funcțiune arhiva primăriei. Mie mi se pare că este o avere uriașă, eu consider la sute de milioane de euro, care nu este deloc valorificată. Și să fac câteva exemple concrete. În ultima vreme s-a discutat, acum câteva luni, strada Uliului, alunecări de teren și nu știu care. Pentru că asta s-a întâmplat, pentru că s-a dat o autorizație pe un teren cu un singur foraj. Deci forajul care s-a făcut pe terenul respectiv era în regulă. Dar faptul că pe strada Uliului sunt circa 100 de foraje în arhiva primăriei care determinau alunecarea zonei, asta e o poveste care nu este în regulă.
La fel, Primăria Cluj, nu mai știu, după 90, 95, 97, a comandat și s-a făcut un proiect de mare anvergură, drum intercomunal Cluj-Florești-Gilău, care pleca de la capătul Mărășturului în zona întoarse de tramvaie, un pasaj peste Valea Sfântul Ion și ajungea în zona Gilău cu extindere mai departe, n-a să povestesc, proiect care a fost avizat în Primăria Cluj, avizat la județul Cluj, avizat la Ministerul Cărărilor Publice, avizat la Ministerul Transporturilor, reîntors în Cluj și aprobat de Consiliul Local Cluj. Ce știți de el? Faptul că la ora actuală primarul din Florești cu un reprezentant important din Consiliul Județean au zis că nu, asta e o zonă perfectă să facem case. Și au făcut case. Au anulat acest proiect. Și trebuia să vândă acest drum, trebuie să dau un detaliu. Erau 4 benzi, 2 plus 2 benzi, separate între ele, că erau la baza dealului, cu singura demolare care era o fermă de pui tot la capătul Floreștiului. Deci încă nu erau făcute, nu era Floreștiul pe care îl știm acum. Era un proiect care se putea executa fără probleme. Ce să vă spun mai departe? Povesteați de certificate de urbanism și de asta. Vreau să pun o întrebare. Ați auzit vreodată în vreun certificat de urbanism comunicându-se cotă radier? Cotă radier canalizare. A dispărut. Deci, în un certificat de urbanism este obligatoriu să spun de atât. Eu pun o casă. Eu trebuie să-i comunic solicitantului la ce adâncime este fundul canalizării, cotă radier, fundul, pentru ca să știu unde pun casa, cât de sus, jos, stânga, dreapta. Da. Dar asta există. Ăștia de la apă canalizare au toate datele. Deci există o arhivă uriașă cu toate canalizările, cu toate cotele, cu tot ce vreți dumneavoastră, cu toate scurgerile, pantele. Au dispărut. Ce nu s-a făcut acum după 90, înainte de 90 eu încă am niște scuze cu anume politică. După 90 am încercat noi la o firmă de proiectare cu domnul Ergan, cu alții, am încercat să impunem o sumă de lucruri. De exemplu, captarea separată a apei de ploaie de canalizare. Deci să se facă canalizare. Am făcut, vă spun, pentru metro și pentru metro am făcut, aia s-a făcut fizic, ca să se verse stânga apa de ploaie, să ducă direct în Someș, la care s-a mai adăugat ulterior Polus, nu cum este, Vivo. La ora actuală, noi plătim toți apa de ploaie, drept apă uzată, pentru că o ducem în stația de epurare. E normal să epurăm apă de ploaie cu costuri uriașe, mai ales acum în momentul ăsta de criză, trebuie să fie lacuri, rețineri de apă de ploaie, o grămadă de soluții. Mă scuzați, dar eu trebuie să plec. Nicio problemă. Nu, m-ați înțeles. O singură frază vreau să mai spun și vreau să ascultați, dar are nicio legătură cu administrația actuală. Dar subliniez, nicio legătură. De-aia am permis cu foarte mulți ani în urmă, ca după 90, am avut o discuție quasi similară cu asta cu noi consilieri. Și pentru că eu aveam expertiza mea, am povestit. Povesti despre asta, care am zis și acum. Și consilierii s-au dus foarte mândri la ședințele de afla și s-au opus. Și-au luat-o peste nas. Următoarea întâlnire mi-a zis, domnule Tudose, mulțumim frumos, foarte interesant ce povestiți, dar nu vrem să mai știm. Pentru că noi votăm cum ni se spune, dacă noi știm ce știm, vă dați seama ce este în capul nostru. Mulțumesc! Da, mulțumim! Cine mai dorește să intervină ca să
încercăm și noi să punem capăt discuției. Din online, domnul Mleșniță, Radu Mleșniță, dacă ai Da, ceva. Da, mulțumesc. Mă auziți? Da, te auzim. Păi văd că Boc șters-o, deci n-am ce să spun. Vreau să-i adresez o întrebare legată de gunoaie, adică faptul că de 2 ani funcționează așa cum funcționează și știți și voi, am chemat în fața Consiliului Civic de 2 ori conducerea ADI Supercom. Deci nu s-a mai întâmplat nimic. Deci nu se aplică faimosul principiu pentru care noi am marșat, acel plătim cât aruncăm. Și în continuare, bineînțeles, mașinile de gunoi continuă să încarce așa la grămadă. N-am ce să comentez. Deci mă retrag din discuție și poate altă dată, peste 4 ani, când o să mai fie alegeri și consilieri locali o să fie suficient de aprigi. Vorbesc de cei de la PNL, nu opoziția care de-abia suflă, să zic așa. Deci mă retrag din discuție. Ascult cu mare interes tot ce spuneți. Ce mă interesează o să notez, o să informez și eu societatea civică și cam atât. Mulțumesc, am închis. Domnul profesor, chiar o să includem probabil la o reunire viitoare CCL această temă. Am discutat cu domnul Cărășoi despre o problemă mai pregnantă decât atât, adică nici măcar codul de culori la colectarea selectivă nu mai e respectat. N-am reușit în timp util să ne coordonăm pentru luna septembrie, dar cred că e oportun să fixăm o întâlnire cu ADIECO Metropolitan la una din viitoarele reuniuni. Nu putem epuiza subiectul acum, dar probabil la o reunire viitoare va fi ocazia perfectă. Radu, dragă, nu ăia trebuie chemați. Trebuie chemat frumos Boc, legat de scaun, să nu plece când are el chef, mai ales când vine în fața civicului. 80-90% din clujeni sunt civici, politrucii undeva pe la 10-15%. Deci dacă nu vine și e legat cu scoci de scaun, la fel cu tișe, că ăștia 2 sunt cei care răspund de gunoaiele Clujului, are rost. Deci cel puțin pe mine o să mă aveți numai ca și spectator. Mersi. Da, mulțumim, domnul Radu. Cred că putem încheia. Domnul Cărășoi? Da, Practic, timpul este foarte scurt și vroiam să abordez 2 probleme, una legată de spațiile verzi, dar doamna Cristian a exprimat deja ce vroiam să spun, să zicem, în parte. Deci nu o să insistăm pe asta, probabil cu o temă ulterioară, și problema managementului deșeurilor, unde întotdeauna am căzut de acord, inclusiv în discuțiile care le-am avut cu o parte din dumneavoastră în piața publică în campanie electorală. Deci am căzut de acord că trebuie făcut ceva. Tema asta începe să fie deja jenantă pentru Cluj, la cât de rău stăm și cum pierdem vremea. Pentru că s-au făcut niște pași, s-a implementat sistemul de management integrat al deșeurilor, dar este depășit deja din 2015, deci e un proiect de 10 ani. De atunci trebuia să facem componentele următoare ca să atingem țintele europene care vin peste noi. Vrem, nu vrem, ne place, nu ne place, avem niște ținte de îndeplinit. Tocmai pentru asta am propus de mai multe ori și conducerea primăriei a agreat de mai multe ori în această sală că da, trebuie să facem ceva, vom face o comisie, un grup de lucru, haideți să lucrăm împreună, că vă vom contacta săptămâna viitoare și așa mai departe, asta acum 1 an. Dar a fost a 3-a propunere care am făcut-o în decursul anilor de când e problema mai stringentă cu managementul deșeurilor.
Aici problema e că trebuie să facem o strategie pe termen mediu și lung, ținând cont de țintele europene, să ne stabilim niște obiective și ținte și sistemul acesta județean. Unii spun că da, pentru asta au fost banii, pentru asta a fost investiție și nu mai putem face nimic. Nu e adevărat, putem face. Deci, proiectul respectiv trebuie să-și respecte parametrii, dar poate fi completat în orice moment. Și pentru un oraș civilizat ca și Clujul, avem pretenția ca să lucrăm împreună ca să completăm acest proiect. Poate că în unele situații trebuie modificat, dar trebuie modificat pentru că noi modificăm un sistem nefuncțional. Deci nu ne împiedică nimeni să facem modificările necesare să funcționeze sistemul, după care să-l completăm cu elementele care sunt necesare. Dar haideți să facem măcar primii pași ca să știm ce este de făcut. Pentru că în momentul ăsta nimeni nu știe ce ar fi de făcut. Nu există în fața Consiliului Local sau a primăriei țintele să vadă ce trebuie să îndeplinim ca și oraș. Vom cere în ședința din octombrie, dacă reușim să facem atunci ședința asta pentru problema deșeurilor, vom cere să ni se spună ce sume plătește municipiul Cluj pentru neîndeplinirea țintelor de colectare separată și de reciclare. Pentru că sunt niște sume pierdute care ar putea fi folosite pentru reîmprospătarea sistemului. Și sunt două elemente într-un sistem de management de deșeuri care nu costă mulți bani. Organizarea și conștientizarea. Infrastructura costă mult, dar degeaba ai o infrastructură dacă nu ai conștientizat cetățenii și dacă nu ai un serviciu organizat ca să facă exact ce trebuie. Mulțumim. Văd că ni s-a alăturat și doamna consilier Oana Alexandra. Și așa, cel puțin să-i auzim vocea după ce voi spune două lucruri. Că a completat cu o rigoare inimaginabilă chestionarul și a răspuns la toate întrebările, și dificile și ușoare, și că are un raport de activitate atât de complet cât e de invidiat. Și pe de altă parte, cred că trebuie să o invit să spună câteva lucruri, pentru că e unul din consilierii care, cel puțin în ultimii 4 ani, a făcut permanent o muncă pentru comunitate. Și spun eu, înainte de a spune dânsa, e grea, e foarte grea viața de consilier local dacă o iei în serios și o faci pentru cetățeni. Vă ascultăm. Bună ziua tuturor! Mulțumesc, domnule Pop, pentru aprecieri. În primul rând, îmi pare foarte rău că nu am putut să fiu cu dumneavoastră în sala de sticlă de la ora 2. Din păcate, doar acum m-am eliberat, dar mă bucur că încă am prins parte din discuție. Și consider că în acești 4 ani rolul societății civile, a cetățenilor a fost foarte important. Nu vorbesc doar în numele meu, ci și în numele colegilor din USR Cluj, când spun că a fost foarte importantă pentru noi colaborarea cu cetățenii și societatea civilă și, exact așa cum am spus de-a lungul timpului și inclusiv în rapoartele noastre de activitate, foarte mult din tot ce am reușit noi să facem în acești 4 ani se bazează pe contribuția societății civile, pornește de la societatea civilă. Sunt multe proiecte pe care am reușit să le facem în parteneriat cu societatea civilă și nu vreau să prelungesc foarte mult, vreau doar să vă mulțumesc pentru această colaborare din primii 4 ani și, sincer, să ascult feedback-ul dumneavoastră, să vedem cum putem îmbunătăți colaborarea în următorii 4 ani și cum putem să avem un mandat în următorii 4 ani
care să aibă și mai mult impact și mai multe reușite. Mulțumesc încă o dată. Da, și noi mulțumim și cred că putem să ne mai doriți să mai adăugați, vă rog. Nu. Vă ascult. Doamna Strugariu, vreau să spun. Bună, Alexandra, te salut. Nu era o întrebare pentru tine, ridicasem mâna și te salut și felicitări pentru activitate și pentru muncă, dacă tot a fost evidențiată. Eu aveam o reacție la chestiunea managementului deșeurilor, am vrut să intervin foarte scurt și pe chestiunea PUB-ului, dar a fost deja preluată și detaliată și în programul cu care am candidat la alegeri. Realitatea este că România are ținte asumate de 55% de colectare selectivă și că situația la nivel național arată extrem de prost. Iar din datele pe care le-am găsit noi, nu sunt publice, dar am făcut săpături, județul Cluj este undeva la 13%, țara cred că este între 11 și 13% ținte îndeplinite, îndeplinite eufemistic vorbind. Ne susținem foarte tare o discuție fermă cu Supercomul și dacă există posibilitatea renegocierii contractului. În primul rând trebuie respectat contractul pentru că nu se respectă și în al doilea rând cred că trebuie adăugate niște elemente cu un audit foarte serios făcut pe care l-am inclus și l-am solicitat și în programul nostru de candidatură, pentru că este una dintre marile probleme pe care nevrând le vom avea în curând cu toții, iar Clujul este unul dintre, din păcate, cele mai poluate orașe din țară și apare pe harta orașelor poluate din Europa. Și aveți toată susținerea noastră în acest sens. Știu că este o chestiune care chiar ne privește pe toți, o chestiune de sănătate publică foarte importantă. Ne-am susținut și instalarea corectă a senzurilor de poluare și știu că a fost o discuție veche, ea continuă. Așa că nu-mi rămâne de făcut decât să vă mulțumesc, să vă rog frumos să ne trimiteți și nouă toate documentele de prezentare pe care le-ați avut astăzi pe ecrane și acel raport pe care l-ați menționat. Noi, cel puțin, nu l-am primit. Și să adaug că proiectul de bugetare participativă și de revizuire a regulamentului cu niște elemente de interactivitate și de transparență este și pentru noi foarte important și aș dori să discutăm mai departe despre asta. Bugetarea participativă pe cartiere, noi am avut la fel propuneri, am avut propuneri de aplicații pe model tip Vilnius, în așa fel încât și la bugetarea participativă și la alte proiecte pentru oraș cetățenii să poată fi consultați și ne-ar plăcea să ducem ca propuneri, între primele noastre propuneri, astfel de proiecte în dezbatere în Consiliul Local. Mulțumesc încă o dată tare mult pentru discuțiile de astăzi și vă stăm la dispoziție pentru orice informații și propuneri aveți pentru noi. Și noi mulțumim și cred că putem într-adevăr face punte în a pune ideile bune în practica aprobărilor de Consiliul Local. Și aș mai adăuga, răspunzându-vă, bugetarea participativă, discuția la regulament a avut 2 runde, zic cei din primărie cu specialiștii. Alături de domnul Șandor suntem acolo angrenați pe a aduce în dezbatere publică ideile care s-au vehiculat de-a lungul timpului și sper să reușim. Deocamdată, formula pe care am auzit-o e: vă mai dăm 2 săptămâni să vă exprimați în scris ceea ce doriți să se întâmple și apoi va fi, să zicem, un draft pe care îl va vedea conducerea executivă și după aceea cred că vor începe dezbaterile publice. Așa ar trebui să se întâmple. Așa că sperăm să ne mai revedem la momentele acestea. Doamna Cristina. Aș vrea și eu să vă mulțumesc pentru întâlnirea de astăzi și să vă rog, dacă se poate, să ne ajutați pe zona aceasta de ape pluviale. Am început un proiect, nu înțeleg de ce în Cluj-Napoca, istoric vorbind, nu avem un canal colector de ape pluviale. Din păcate, el nu se regăsește nici în planul metroului.
cumva de aici plecăm, asta este realitatea în Cluj în momentul de față. Mai mult decât atât, casele verzi nu includ și ceea ce facem cu apa. Așa că noi am inițiat de la nivelul orașului Cluj, am dus mai departe către colegii noștri din Parlament această solicitare să reevalueze inclusiv legislația, astfel încât să existe o diferențiere între casele verzi care colectează și apă pluvială și o refolosesc, măcar la case, dacă nu se merge și către blocuri într-o primă fază, pentru că nu există legislație acum. Și doi, la nivelul orașului, lucrăm deja cu anumiți experți care au venit către noi exact cu această solicitare de a gândi să facem un canal colector pentru apele pluviale. Și sincer, nu sunt de domeniu, eu sunt inginer telecomunicații, doar ca să știți, dar este un subiect care trebuie adus mai mult în atenția publicului și dacă doriți să colaborați cu noi, ne-ar face mare plăcere și vă mulțumim. Punctual să răspund. Deci, întreaga zonă Borhanci, în lungul pârâului Borhanci, care s-a construit masiv, unde construirea unui canal colector era facilă, ușor de făcut în lungul Becașului, pe malul stâng, drept, sub Becaș. Practic, acolo toate casele, sau marea majoritatea caselor, cu fosă septică. Deci, de la colectarea apelor de ploaie până la deversarea în canal apelor uzate cale lungă. Deci mii de case, tot Becașul, din spate, deci nu știu de unde până în Cale Ferată, în Băile sau Meșeni, tot. Deci s-ar putea face. Barem pe zone, deci e greu de conceput că o să fac în zona centrală a Clujului. Întrebați pe unul pop, să vă spună ce meșteri au avut ca să fie recunoscută ideea că colectează apa de ploaie separat. Deci de canalizarea menajeră. Aici este bă. Nici măcar să se accepte. Eu mă duc, mă pun în grădină, în curte, mă pun în găleată, mă pun demonstrat probleme de principiu. Acolo trebuie să lucrăm. Rămânem cu mulțumirile pentru cei care au participat și cu dezamăgirile pentru cei care au evitat. Din păcate, mulți dintre consilierii și noi și vechi cu care am discutat și am discutat aproape cu toți, au promis, dar nu s-au ținut nici măcar de cuvânt. Și cred că prima problemă pe care o au ar trebui să o aibă cu dânsii. Onoarea de a-ți respecta cuvântul. De asta eu apreciez foarte mult faptul că ați răspuns astăzi invitației și sper să colaborăm pe viitor. Oricând sunteți bineveniți la ședințele de Consiliu Civic, a 3-a joi din lună, de la ora 17, fie în format fizic aici, fie pe online. Puteți intra, puteți asculta, puteți pune întrebări, ne puteți pune în dificultate, pentru că uneori știți mai mult decât noi, fiind părtași la decizie. Noi nu le avem toate din casă, dumneavoastră le puteți avea din casă. Adică puteți merge la un departament, la o direcție, să întrebați cum e asta. Noi degeaba stăm la ușă că ni se spune cu ce treabă ne întrebați. Putem cere pe 544, asta o facem. Atunci când suntem în mare dificultate. Dacă să faci un raport rapid, e greu să aștepți 30 de zile plus încă câteva cu scuzele de rigoare, că nu v-am dat astăzi, dar vedem săptămâna următoare. Oricum. Dacă îmi permiteți, o singură frază vreau să spun. Ar merita de luat legătura cu cei din Budapesta. Pe vremuri, nu mai știu acum, chiar n-am mers, Budapesta avea o firmă de proiectare, nu Cansaureata Primăriei, ci o firmă care se ocupa în exclusivitate de PUG-ul Budapesta, care ținea la zi, care modifica, răspundea. Deci, nu mai știu cum detaliile financiare sau de asta, dar ar merita de întrebat. Deci că există lucrurile astea, nu este inovație noi, nu domnul Elcan acum. Deci există în lume acest sistem.